E camembert. Are băiatul meu de camembert pe spate. Oh my god. Da, măca. Dar unde mergem? Uitați-l în cavaș. Și-a pus inele de ceapă la roțile de pe spate. Da. Mocane, venim. Am ajuns și la Galați. De fapt n-am ajuns. Galatii. Încă vine să mă întorc. Da. Frumos. Face grătar. Bine, măcar că la aia se pricepe. La grătar. Pe bune, da. Ești la All Stars când vine, hrănește jumătate din camping ăla. Că el face grătarul, el face aia. Îi place, de el prost, nu-mi place. Și mă avea mașină, e dâmbă ăla, nu avea. Mergem ăsta. Cine mă, Opel ăsta? Stai mă, nebunule. Ia uite, mă, cine era mă, cu ce cafă? furios e, ești nebun. Furiosa? Da, mă. Da. Să-i dăm înainte, zic. Ia zi, Dane, ce să facem în Brăila? Dă-mi ce să trăiești în Brăila. Din Covrici. Mă gândesc ce făceai dacă erai în Brăila aici. Ce ai fi făcut dacă erai brăilean? Nu știu, eram în ce semafor, mă. Ba da, mă, da? L-am prins pe verde și nu mi-am dat seama. Nu au semafoare. Nu, Doamne ferește că nu am, adică e ok. E doar înainte, nu s-o opresc. Au tot ce avem și noi, dar ce făceai în Brăila? Ce făceai? Treceai Dunărea, pescuiai Uite, aveai râsut din asta, iau. și te transformai în pește. Pește, da. Ceva, o duci rău? Ca pește? Și zic că nu. Dacă te duci la pușcărie, o duci rău. Asta nu, pușcărie. Pușcărie poți să faci și în București. Dar cred că e mai mișto în București. La pușcărie? Da, unde e podul ăla nou, mă? Podul nou? Podul Brăila. Nu, Ăsta, mă. Ăla e, mă, frate, ia uite. Mamă, o să trecem pe lângă el. Organizare șantier pot suspenda Brăila We Build, stație de depurare. Aici am o să fie. Da, și mâine, sau acum, facem așa un ocol. Sau mâine? Mâine, nu? Ocol faci tu la găini. Uite aici, gen, intrăm și ne întoarcem. Da, mă, stație taxare. A, nu că e cu bani, mă, să trec. Ce, mă? Da, mă, stație taxare. Pe nu, mă, nebunule, îți făceam un can, nu pot. Nu-ți lua bani. Acolo, știi? Da, nu. Când au băgat iar tramvaiul 5, știi cum făcea? Se ridica și 20 de centimetri de la sol. Bă. Păi da, mă, dar alea... Astăzi la dentist după ce mergeai cu el. Alea de-au intrat unele înalte, nu de-aia că gen șinele îți predeam pulea pentru alea noi? Parcă așa ceva. Vezi că ăștia au șine frumoase în Brăila. Șine frumoasă, ce șine ai. Ce bine ești pe șine, fata. Da, mă, da. Îmi plac șinele tale din Brăila. Da. Astea din Brăila sunt nasc cu șine frumos. Bă, și? Dar nu știu unde e mai bine să fii pește, în Brăila sau în Galați? Cred că asta îl întrebăm. Asta e întrebarea. Da, cu asta se deschide podcastul. Da. Cred că pe aici trebuia să mergem. Dar vezi cum e orașul? Mamă, zici că e Bagdad, să-mi bag pula, ești prost? Bagdad? Ai fost în Bagdad, mă? Am fost, dar în Assassin's Creed. Uite-le, jevon. Da, mă, dar vezi că nu arată rău. Cred că pe vremea romanilor era făcut cu capul ăsta. Ce vorbici, mă? Eu caut întrebările alea. Întrebările? Păi începem cu întrebările? Nu. Sau începem și noi cum încep toate podcasturile. Bine ați venit la podcast, uite, noi bem bere ciucași ca săraci. Cât de prost e pe o scară de la 1 la 10? Cât? Ce? Nu, că aia știu deja răspuns. Cât ce, mă? Cât de prost ești pe scară de la 1 la 10? 10, ești nebun? Da, știam, da. Nu, mă, stai. Numai ăla care nu recunoaște, nu știu ce vorba, mă. Uite, apropo, că mă uitam la podcast la Bobonete cu... Îl invitase pe Dani Oțel, știi? Băi, pe la jumatea podcastului mă uitam așa. Bă, ăla vorbea cam bâlbuit, știi? Și la un dat îmi întreb Bobonete. Băi, Dani, dar... Da, frate, eu nu pot la podcast, dacă nu vin beat, eu nu pot să filmez și nu pot să fiu atent. Da? Întrebare. Nu, căutam... Deci mi-a trimis băga mea și picioarele. Când am zis că le dau star. Hai, mă, zi acolo. Asta că văd în timp ce vorbești tu, mai caut. Așa zi. Dacă oricum vorbesc, deci cum era vorba aia cu Dani vorbă lungă. Da.
Dani vorba lungă. Unde suntem, mă, Edi? La Galați? La Galați, frate. De aici, că aici fix lângă, uite, vezi Macaral de la șantierul naval. Adică, na, ce vrei mai Galați decât Am Galați? venit, mergem pe front de aici să vedem, să Da, luăm... păi eu că mai încolo, Ucraina. Da, mai încolo? Încolo. Suntem cu Adică noi suntem cu spatele la Ucraina, Edi cu fața la Ucraina. Bogdan Gabriel Mocanu. Da. Bogdan Gabriel Mocanu. Unul dintre primii membri Brutal Stacks. Ești de la început, nu? Da. Nu mai știu, ai venit la București atunci? Da. La Când am filmat, atunci scoseseră ăștia cu fumatul spațiile închise și ai găsit tu locația pana mea, de jos era restaurant și sus avea o... Da, mă, pe Floreasca. Da, frate. Unde aveau burrito bun de mic dejun. Așa, Singurul bravo, local da. cu burrito cu ou în el. Așa, bravo. Și am mers Bombă acolo. era. Și cât de bun era și l-au închis după aia. Da, l-au Și închis. că nu comanda nimeni burrito ăla. Eu mă duc sus, știi, și văd că... Nu mai știu cine, Buga, și aprinde o țigară, știi? Eu nu-l cunoșteam. Și aprindea o țigară. Zic, ce pula face să mă fumează țigară aici înăuntru? Adică, zic, băi, ăștia la București la alt nivel, mă. Și zice Tomescu, că păi numai că e locația închiriată pentru eveniment privat. Adică eu am închis ușa și fac ce vreau, e ca la mine acasă, nu? Dar nu mai știu. A, da, mai ai dreptate. Eu când a fost ședința aia, de nu mai puteam, muream de cald acolo, că eram, cred că vreo 50 de inși înăuntru. Da. Stăteam în picioare, nici nu aveam să stăm, aveam mese, scaune, nu aveam nimic. Eu nu știu de ce am venit. Cred că mă plictiseam sau nu aveam altceva de făcut. Nu știu, ceva. Atunci. Nu, că 2017. mie mi-a scris Tomescu pe WhatsApp. Ci că, băi, moldoveni, îmi fac și eu, mă, club de ăsta. Îmi fac și eu, mă, club. Nu vrei și tu? Băi, Tomescu, nu știu ce să zic. Zic, eu am mai fost în, nu știu dacă ții minte, Speedline-ul. Speedline Motorsport? Nu? Nimic? Nu vezi nimic? Nu. Pepi Ganea, care avea un Opel Spister albastru? Da, Edi îl știe pe Pepi Ganea. Da, mă rog. Și am zis, băi, eu am mai fost în cluburi și în astea, dar... Care e avantajul, zi-mi și mie, știi? Și că, băi, niciunul, dar așa, să facem o chestie. Nu vrei? Hai că vreau. Și așa a început toată. Culmea că am amintiri legate de seara aia și de local și de încăperi. Dar mi-amintesc tot, mi-amintesc și marea majoritatea membrilor care nu mai sunt. Era Redeș, era Vlad, băiatul ăla cu BMW-ul seria 2 alb, Vlad, cum pana mea cheamă, că suntem chiar și prieteni, Păslaru, Vlad Păslaru. Da, Vlad Păslaru, da. Da, chiar a fost interesant toată combinația, dar pe mine mă buneară cel mai tare că Tomescu era un fel de cică, băi, știi că ăsta e clubul meu. Și vorbea așa, știi, de sus cu toată lumea. Eu știindu-l, mă buneară să zic, băi, ce ai, mă? Băi, aveți, că ăsta e clubul meu. Băi, și așa și ce vrei. Știi că Redeș de asta s-a supărat și a ieșit. La mare, la All Star acum 4 ani, atunci când m-am dat cu Buga, by the way, atunci în anul ăla. Tomescu i-a zis, bă, ajută-ne și tu să strângem, că, na, noi ăștia din București, că ăștia care sunt de prin Galați, de prin astea, na, că bine, în Galați eram eu și cred că era și Melin de atunci. Și ăla s-a supărat și a zis, băi, ce mă, eu plec la București, du-te în Spirit de aici, eu nu strâng nimic, dar ce, eu sunt fraierul tău să strâng? Redeș la Tomescu, știi? Și Tomescu zice că, băi, eu sunt președintele tău, mă. Eu sunt președintele tău. Eu sunt președintele tău. Și ăla s-a enervat și a zis, mă, cacă în clubul tău și am plecat. L-am sunat, știi, zic, băi, ce ai pățit, mă, Redeș? Băi, că mă ia pe mine ăla, că eu sunt președintele tău, că nu știu, bă, mă vine să zic, băi, Redeș, tu ești în clasa a 3-a, tu și cu Tomescu sunteți în clasa a 3-a amândoi. Îl sun și pe Tomescu, zic, băi, voi sunteți retardați, vă certați când ați strâns, nu știu, coșul de gunoi după voi și ăla ies din club și pușca mea și dă cu cură de pământ, zic, să aveți 3 ani. Da, s-a supărat. Da. Cum s-a supărat și Ivan. S-a supărat la mare că l-a certat Buga că... Pe bună dreptate, că i-am zis, băi frate, are și omul dreptatea lui, zic, toți ați intrat în picioarele goale sau... Nu zic că acum să te ștergi pe picioare când intri în rulota aia, știi? Dar zic, nici așa, frate, zic că ai făcut, te-ai testat, parcă zici că ai venit la testat espresoare, ai apăsat de 10 cafele, aia mă piși pe aia, aruncat-o la gunoi. Băi, frate, măcar întreabă-l pe unul de afară, nu mai face risipă, că dacă venim toți, că suntem la mare, câți eram? Eram, cred că vreo 30 de inși din club, adică dacă veneau unii și făceau 30 de cafele ori 2 și le aruncau la gunoi, adică, știi? Da, cred că, în Redeș, cred că e cam singurul care a ieșit din club cu un motiv așa, cât mai asumat și cât mai brusc și... Dar brusc, frate, adică brusc. Ivan a ieșit din club, eu deodată am văzut cu Ștefan Ivan Lev, știi? Dar fără zic nimic. Și l-am sunat pe Tomescu. Băi, de ce a plecat ala, mă? Și că nu știu, mă, sună pe Buga. Băi, Buga, de ce a plecat ala, mă? Bă,
și a început. Bă, că bă, ce cu măcac? Și eu sunt fraierul lui. Băi, stai mă, ce s-a întâmplat? Da, mă, orgoliu masculin, n-ai înțeles. E... Da, mă rog, acum na. Și mie mi-a venit de vreo câteva ori să ies, când m-a enervat Onescu de vreo 2-3 ori așa, da, na, acum cred că... am vrut să ies. Da, Da, na, și în club și... Băi, da, dar uite în club, uite, de exemplu, acum la început am fost reticent și cu Discord-ul, că așa sunt eu. Sunt reticent la chestii noi, știi? Că și cu Discord-ul și când ai făcut asta pe WhatsApp cu mai multe așa, mie asta la liber cum e acum, mi se pare super tare, știi? Adică nu mai vine să certe Tomescu. Băi, vezi că 24 de ori îți dau bani, că vezi că faci off-topic pe aici, știi? Băi, faceți mă off-topic, știi? Adică e ok, nu? Da, îți place. Tu aveai un loc unde să te dezbraci. Da, exact. Să poți tu să... Gol, știi? Da. Da, e ok. Nu, e chiar mișto. Știi? Și până la urmă chestia și de apartenență. Da, uite, de exemplu, discutam cu Melintis. Bă, dar tu de ce ai ieșit? Care-i? Bă, că eu n-am nimic de câștigat. Bă, nu știu dacă e ceva neapărat, dacă cineva are ceva de câștigat după urma clubului ăsta. Eu zic, uite, mai ales băieții care sunt în bord. Adică voi care vă ocupați de hârțogărai, de toate astea, știi? Mie nu mi se pare o bătaie de cap. Adică... Da, tot din plăcere se fac. Bă, faci din plăcere, dar la un moment dat, știi, când mai vine și că tu nu știi să plângi și zici ceva, îți vine să-ți bagi picioare. Zici, băi, știi ceva? Hai, v-am pupat, mă. Da, păi cam așa eram eu, după ce a fost COVID-ul și s-a terminat COVID-ul și ne-am revenit și am văzut că nu mai face nimeni nimic, că era toată lumea așa mai moartă. Da. Și mi s-a dus și mie din chef. De-aia l-am băgat și pe ăsta și am zis, haide mă, mai facem una alta. Da, na, și de-aia am vrut să ies. Eu n-am vrut să ies că... Am vrut să ies că am zis, bă, eu mă implic emoțional și cu timpul în ceva în care văd că nu aderă și alții, știi? Nu vreau să primesc altceva înapoi. Adică nu stau în club ca să mă recunoască pe mine, Daniel, că ce fac, sau să-mi zici tu, mamă, ce tare e. Clar, da. O fac și eu la fel, adică nu. O fac eu sunt pentru grupul în sine, pentru oameni, știi? Da. Cu cât mai proști, cu atât mai bine. Clar. Pentru mine. Dacă sunteți și pasionați de mașini, e și mai bine. Eu nu sunt. Aia e. Dar ai putea fi. Da. Păi de ce nu? Aș putea fi. De ce nu? Uite și eu, de exemplu, eu când mi-am vândut Nissan-ul, la fel, am zis, bă, eu ce dracu să mai caut în clubul ăsta? Adică care mai e plus valoare? Pe ce mă ajut? Păi da, deci era 2017, ești unul dintre membrii, gen prima gardă, nu știu câți eram, 40 și ceva de oameni, cred că am fost, în jur de 40 de oameni. Păi nu, cu Tomescu când mi-a zis, mi-a scris că ești în primii 10, adică pe care i-am anunțat. Deci că ți-a dat și ceva. Cum dracu te gândi, mă, zic, Toma la mine, zic, nu. Da, păi pe Tomescu știi că l-am cunoscut? Pe Fortuning. Vânduse Bertonele și își luase căcatul de cadet, care era alb când l-a cumpărat. Alb, parcă era, nu? Alb? Da. Nu știu. Alb, în fine. Și eu aveam și eu cadet, dar n-aveam cadet E, aveam cadet D. Varianta, poate pune de la montaj o poză, cadet DGT era, Irmscher, tot, nebunii, bombă mașină. Și am vrut să fac dorite turbo 4x4. Am luat o calibra turbo, care avea arsesi pe o parte, dar avea motor transmisii bun, știi? Și am luat-o de la Iași, de la un fraier. Dom'le, că nu pornește mașina, are niște probleme, lulu. Bine, mă, o iau așa. Am luat-o, bă, frate, când am desfăcut motorul, n-avea un piston. Deci am desfăcut motorul. Îi luase un piston. Dar ce a făcut cu el? Și l-a pus la gât? Și l-am sunat, băi, frate, zic, mi-ai dat mașina, nu știu, frate, că așa am luat-o și eu, că cu tare, că nu știu ce. Băi, mâncați, mi-ai dat motor, nu am un piston în motor, știi? Și am fost atât de dezamăgit de toată combinația asta, încât am dezmembrat mașina și am vândut-o, știi, pe piese. Și m-a sunat Tomescu. Băi, salut, am văzut că ai o instalație de LED la vânzare, de C20 LED de asta, de Opel Turbo. Zic, da, frate, băi, ești din vorbă în vorbă cu el, cum el, Daniel, vorbă lungă, știi? Bă, că are un la Slobozia, că vrea vreo 15 milioane, parcă mi-amintesc, nu mai știu. Și am zis, bă, eu vreau, nu mai știu, sumă mai mică sau chestii genul ăsta. El zice că mi-a dat bani, eu țin minte că i-am dat-o gratis. Nu mai știu exact, adică pana mea. Dă-i mă banii la om. Băi, nu mai știu, sincer să spun, nu mai știu. Dacă mi-a dat sau nu mi-a dat bani, nu mai știu. În fine, îți dai seama, e vorba de, cred că, 20 de ani? Deci chiar erau milioane pe vremea. Erau mulți bani, frate. Păi ce, eu când m-am dus până la ea și mi-a cerut ăla pe platformă, țin minte și acum, mi-a cerut pe platformă
500 de euro. Zic, băi frate, zic, ia și eu leacă mai încolo, 200 și un pic de kilometri, cum 500 de euro tu ești sănătos la cap? Eu aveam salariu, munceam la șantier pe vremea aia și aveam salariu 9 milioane. Când mi-a cerut la 500 de euro, îți dai seama, erau 2 salarii aproape. Băi, de nu să-ți dai, mă, ții? Tu ești sănătos la cap, nu ești întreg la cap? Da. Mă rog, și așa s-a terminat cu... Dar așa l-am cunoscut pe Tomescu. Cu Fortuning-ul, cu Cadetul, cu pușca mea. Și la 2017 aveai Sunny GTR? În 2017 eu mi-am cumpărat mașina Nissan-ul, l-am arătat lui din mașină că te-ai dus tu să iei bere. Mi-am cumpărat mașina în 2007 din Anglia. Mă gândeam ce ți-a arătat în mașină. Da. 2007 am cumpărat-o din Anglia, volan pe dreapta evident. 2007? În 2007 am cumpărat mașina. Mă. Da, dar eram atât de sărac încât nu mi-am permis să mă duc cu platformă sau ceva până acolo. Am zis, băi, îmi bag picioarele, mă urc în avion, că nu sunt retardat. Și vin cu mașina din Anglia. Pe când am ajuns în Anglia și m-am uitat pe GPS și am văzut că am 3300 de km de mers până acasă. Băi, deci eram așa descompănit, nu știam, moare să deci nu. Și am mers un prieten de-a meu cu mine. Zice, că merg și eu cu tine, bag picioarele. Facem road trip și nebun, ce se poate întâmpla, știi? Englezul la care am cumpărat mașina, ăla a zis că până în momentul în care a ajuns aici la mine, mie nu mi-a venit să cred că tu vii din România să cumperi căcatul ăsta de mașină. Și că adică nu e vreo mașină, nu știu ce mașină, că lor, englezilor nu le se pare că nu știu ce mașină, că la ei având importuri foarte multe de Japonia, mașinile astea rare, cum sunt la noi, nu știu. La momentul ăla eu cu banii aia, deci eu am dat pe mașină 5200 de lire, echivalent la vreo 8000 de euro în 2007. Și eu cu banii aia puteam să-mi cumpăr R32 GTR, Mazda RX-7, mai puneam un pic de bani și luam și Toyota Supra la banii aia. Adică mașini care acum, nu știu, 60.000, 90.000 de euro. Bună investiție. Băi, n-am luat-o pentru că era cu taxa de prima matriculare. Eu și la Nissan am plătit 2100 de euro taxa de prima matriculare, pentru că era până în 2 litri. La R32 GTR, de exemplu, păi să moară veta, te spărgea. La motorul de 2.6 era 16.000 de euro. La Supra nu-ți mai spun 3 litri? Mamă, deci era, nu știu, 20.000 de euro, echivalență mă refer, știi? Că creștea exponențial, de la 2 litri în sus, fiecare centimetru cub în parte era... Așa e cu centimetrii ăștia. Eu, de exemplu, am vrut să-mi iau Mazda RX-7. Ea, în mod normal, este de 1300 cm3, dar la noi în România, pentru că oamenii sunt retardați și spun că este twin rotor, adică că are 2 rotoare, gen 2 pistoane, în accepțiunea rarului românesc, au spus că, păi, 1.3, motor, adică un piston, știi, un rotor. 1, 3 ori 2, nu? Fac 2,6, deci motor 2,6. Multe RX-8-uri au fost înmatriculate în România cu motori 2,6. Eu am prieten la Galați care a avut RX-8 și mi-a zis, băi nebune, eu tatăl mea a fost cu motor 2,6 înmatriculată, cumpărată din nou de la Mazda România. Bun. Edi, doarmi? Da, de Sunny GTR, bine, în 2007 când l-ai luat era stock, era... Băi, nu era stock, avea, deci ea standard, mașina este 2 litri turbo 4x4 de 227 sau 220 de cai, depinde de varianta pe care o iei. De exemplu, variantele de Europa, EUDM-urile, cum le zice, adică European Domestic Market, erau detonate, adică erau cu 7 cai mai puțin. Dar era doar din unghiul de avans de la Delco, știi? 7 cai, da. 7 cai. 7 cai, frate, dacă te gândești, nu știu, la o Dacia Logan, de exemplu, care are sub 100 de cai, 7 cai contează, știi? Noi asta când am luat-o avea vreo 300 de cai, cam așa avea mașina. Și am venit cu ea pe rost, frate. Mi s-a stricat în Polonia. Băi, am zis că se rupe, știi? Și m-am oprit la Peco. Eu am mers, prin Polonia am mers pe autostrăzile făcute de Hitler, alea din plăci de beton, știi? Și mergeai de-aia fiind foarte rigidă mașina, mi s-a desfăcut mecanica pe față, efectiv, strângeai și ruburile cu mână. M-am oprit la un Peco. Ăla polacul nu știa să vorbească limba engleză, dar și el avea o pisică lăsată, bam, frumos. Zic, băi nene, ajută-mă și pe mine, în engleză, știi? Ăla se uită la mine, se uită la mașină, zic, me help, tuning, bam, frumos, a venit omul cu scule. Am ridicat mașina în Peco și ne-am apucat și am strâns și ruburile. Toată mecanica pe față, mai avea puțin și încă deau roțile. Din cauza că am mers pe aia de beton și de la vibrații, am făcut, cât dracu am făcut? 3 zile. 2 zile am făcut, 2 zile am făcut din Anglia. Am dormit o noapte în Germania. 3 zile, o noapte în Germania și o noapte la... Deci în noaptea aia am plecat, am rămas în Anglia, am dormit acolo. Dimineața am plecat, am trecut cu feriul Dover, Calais, bla bla.
Am dormit în Germania în mașină, pentru că noi nu știam că hotelurile în Germania după ora 8 nu mai au recepții. Și noi nu făcusem rezervare. Și am zis, băi, batem și noi la poartă, bre, hai, ne culcăm. Și ne-am culcat în Peco, ne-au trebuit să stea dimineața la 5, angajați. Băi, n-aveți voie să dormiți aici. Ci că vedeți că sunt parcări speciale dacă vreți să faceți nani. Nu, mai mă las, că noi plecăm. Și de acolo am mers până la Oradea, am zis, eram cu prietenul ăsta al meu, zic, băi, Dani, zic, nu mai, mergem. Nu ne mai oprim. Nu ne mai oprim, frate, zic, hai să ajungem acasă. Zic, dacă am ajuns în România, am scăpat, știi? Știi care e senzația? Băi, am ajuns acasă, frate. S-a stricat rabla asta tot dracu, lăsăm aici și vedem noi cu ce aducem, știi? Dar zic, îți dai seama, să strici dracu cum băi prin Polonia, mă lași panică. Zic, mam, dacă s-a stricat asta în Polonia, băi, în 2007 ești nebun, adică n-aveam minute pe telefon, că era cu roaming, costa o grămadă de bani. Îmi cumpărasem, și acum ți-mi cumpărasem maică-mea GPS. S-a dus și mi-a cumpărat. Băi, mamă, uite, ți iau GPS, nu tu când duci cu harta. Mamă, GPS, da. Cu GPS de la. făceai update în fiecare an. Da, băi, ia GPS. Și acum am GPS-ul ăla. Zic, băi, uite, ia GPS-ul, mamă, te duci așa. Am fost, s-a stricat, s-a blocat GPS-ul ăla pe drum. Bă, frate, și acum ce facem? Ne-am oprit la hartă. Băi, în 2007, eu când m-am urcat pe ferry, englezul mi-a dat și o grămadă de piese de schimb. Știi? Aveam în portbagaj o cutie de vitezi, pușca mea, știi? Și pe ferry, când te urci din Dover spre Calais, îți verifică mașina. Pe dedesubt, să n-ai bombe, chestii, socotel, știi? Droguri. Și îmi zice că deschide portbagajul, știi? Deschid portbagajul și se uită la. Dar ce-s cu astea? Eu, Caterin, că e mașina veche, pușca mea, ne-am luat piese de schimb, că vrem să mergem până în România, ha, hi, hi. Ăla zice că, dar eu nu glumesc, eu te întreb ce-i cu astea. Nu, asta nu e o glumă. Stai, mă, că am glumit, adică nu, uite, am luat mașina asta din Anglia și mi-a dat omul niște piese, să am, așa, avea niște piese extra. Ok. Și mi-a trecut pe un bilețel, cu Tărescu are în portbagaj cu tare, gearbox, bla bla, ce piese mai avem pe acolo. Dar oricum a fost interesant, adică nici ăia după ferii nu le venea să zic, tu mergi până în România cu mașina asta? Cu cotețul. Da, frate, dar ce are, mă, e țiplu mașina, ce are mașina? Are ceva mașina să nu plec cu ea? Să nu plec cu ea? Cum era să zică unul? Păi vezi că prin Polonia o să vezi tu. Hai să vezi ce e să pățești. Da, băi, nu, dar mi-a fost, îți dai seama, 2007, frate, ești nebun? Mai am un pic să fac 20 de ani. Mă. Băi, frate, deci... Și deci, îți dai seama, ca să am banii respectivi, eram atât de disperat și de asta, pasiunea asta disperată, m-am dus la bancă, frate, m-am plănutat de bani, eu n-am avut bani. M-am dus la bancă, să nu bună ziua, vreau și 10.000 de euro. Nevoi personale. Asta vreau să te întreb, de unde? Că tot îmi ziceai că ai salariu, că ai nu știu ce, că de unde ai avut bani să-ți iei, adică... M-am dus la bancă. La BCR aveau de asta credit pentru tineri până în 10.000 de euro de nevoi personale. 10.000 de euro am luat. Doamne, cât e maxim? 10.000. Păi, 10.000. Da, cât e? 10.000. Da. Ce vrei? Alte vremuri. Acum asta cu mașina e altă raznă, adică nu știu, eu mă uit, spre exemplu, dacă ar fi, uite, să iei Corrado ca ăsta așa, bine, ăsta e țip la țiplor, că avantajul lui e că îl dezavantajează motorul și cutia de viteze, știi? Și adică e o caroserie impecabilă, că dacă era vreun G60 sau ceva, sau vreun VR6, era hâit, era rupt în două. Dar uite, o de asta așa, cred că cu 10.000, 15.000 de euro, o chestie de asta. Adică asta cu 10 ani de zile le luai cu 1.000 de euro. Hai, nu 1.000, poate exact 3.000 de euro, nu știu, le luai... Unde mă, de asta? Da, frate, da. Și că avea un băiat care mai ieșea cu noi înainte, n-a fost în club, avea una mov așa sau nu știu, avea un Corrado. Nu știu, oricum are multe chestii cool mașina, de exemplu, ce au multe mașini moderne, are el ron electric. La viteză se ridică. Da, e mars. E cool așa mașina. Mie mi-a plăcut mereu. Mie mi se pare un cele mai mișto Volkswagen-uri din toate timpurile. Adică mi se pare că e desenat cel mai mișto dintre toate așa. Cum cred eu despre Opel-ul meu. Băi, să știi că mie îmi place Opel-ul tău. Era cât ce să-mi iau. Eu când mi-am luat Tomescu mi-a zis să mă potolesc. Când mi-am luat Nissan-ul, eram atât de descumpănit de nu găseam în România nicio mașină. Băi, deci tot ce însemna... Eu am vrut să-mi iau Seat Leon 1.8 Turbo, prima generație. Și vorbeam cu ăștia, nu mai știu dacă îl țineți minte, pe Cechi, care a avut din sportul, Bogdan Cechi. Nu ne mai întreba, frate, de oameni. Nu știi, în fine, da. A avut din sportul de asta, de făcea chiptuning și acum îl mai are. Și el avea Leon, dar avea diesel. 1.9 TDI 4x4. Și zic, băi, Cechi, vreau și eu, îmi place de mor, nu știu ce. Era undeva în jur la 10.000 de euro mașina, știi? Și le găseam pe toate, erau, bă, rupti.
Și îl sun pe Tomescu. Băi, frate, știu că tu ai avut Bertone? Zic eu, na, știu că motoarele generații 2 litri turbourile generația cum a avut Tomescu erau mai buboase, nu erau ca LED-urile generațiile anterioare, cum a avut el pe cadet, știi? Zic, dar nu vreau Bertone, că nu-mi place varianta aia de cupe, dar îmi place varianta asta de hatchback în 3 uși, știi? Și îmi zice Tomescu, băi, dă-le dracu, de cu noi, potolește-te, ești nebun, că motoarele-s varză, nu ce trebuie. Băi, era cât pe ce să iau un OPC, zic, băi, mie îmi place, zic, mi se pare cool mașina, zic, băi, e mișto, e pana mea, zic, e interesantă. Le luăm pe mărci. Da. Uite, mă, să facem bere cu cheia de dat filete. A, uite, cheie de dat filet. Vezi, nu, că știm? Cheie de dat filete, frate. Da. Da, și era cât pace, dar mie îmi place, mie mi se pare cool mașina, pe bun. Eu, uite, cum nu ești tu pasionat, sincer, măcar aș pune un motor 2 litri turbo așa, să mergi la 200 de cai standard. Asta vorbeam cu Filip acum, că am fost să-i schimb plăcuțele. Și așa nu mai valorează nimic mașina, adică de ce nu? Da. Pe bune. Am fost să-i schimb, Pe bune, să schimb cine-ți plăcuțele, că deja ajunsesem la fier și cu discurile. Și am zis, mă duc la Galați, nu pot să mă duc așa, că e urât. Trebuie să-și frânez. Păi, la un moment dat. da. N-aș vrea să mă întorc cu trenul. Și asta vorbeam și cu Filip. Și bine, i-am zis și mai de mult că dacă aș fi avut bani așa adică eu nu sunt pasionat, dar dacă aș fi avut bani să n-am ce să fac cu ei, cred că aș fi scos totul din ea. Tot. Bă, nu știu, eu una aș face Aș fi pus chestia un asta. motor de 2000 turbo Păi și ce nu pui? Ce te oprești? și să mă iau să mă dau cu ea așa să... Serios, da? Mă oprește. Mă oprește faptul că nu sunt pasionat. Păi nu mă iei, dar știi care e faza că tu râzi, dar știi care e treaba? Deci Opel-urile, Astrile alea și în variantă de 5 uși se vând cu 2-3 mii de euro. Păi în variantă de 3 uși nu vrea nimeni, adică cine poate să ia? Un tânăr de ăsta care abia și-a luat permisul. Să ia la reprezentanță. Să Da. Ia să vedem motor. Motor, 2.0. da. Dă-l mă neba că nu-mi iau. Da, mă, stai să vedem. Trebuie să iei, să-l adaptezi, să-l... N-ai ce să adaptezi, mă, că mergi, e plug and play, ești nebun, cum adică Auzi, să mă, adaptezi? plug and play. Gata, mă, Edi, mergem să-mi iau motor. Din Germania mergem, nu știu. Dar eu cred că îți găsesc la Galați. Cred că îmi găsește în hal aici, unde am fost mai devreme. Serios, e un parc de dezmembrări a unui prieten mai încolo. Am văzut și la Brăila, dita mai parcul de dezmembrări pe drum când am venit. Uite, frate, 5.000 de lei. Da, ăla la Albina, pe dreapta. Pe stânga, Pe stânga cum am venit, da. Ăla, da, e Auzi, mă, mare. 5.000 să-mi pun motor de 2000 turbo. Și îi dau tati. Bă, mă, că merită, ce ești, frate? De ce să merită? Dau 1000 să iau motorul, trebuie să mai dau să mi și-l pună cineva, trebuie să mai mă duc și la RAR, trebuie să mai îmi pun și roll cage. Ei, roll cage. Roll cage. Roll, m-a spart. Cred că mai văd și pe ăștia. O să superi pe mine Tomescu cu half cage. Ce căcată să trebuie, mă, ții half cage când tu mergi cu mașina pe stradă și mergi cu ea 1000 de kilometri pe an și te duci 3 ori la circuit și ți-ai dat seama că ai cauciucurile vechi de acum 3 ani. În pușca mea și derapezi pe toate curbele. Da, am half cage. Hai, mă, lăsați. Astea cu... Să-mi pun roll cage, să mai dau și cu capul dracu de el în caz de accident să-mi împrăști creierii pe mașină. Păi nu, pe bune, la roll cage, Da, șmecherea este că trebuie să porți cască, că țevile alea sunt în dreptul căpățânii și mașina nu e concepută. Tu dacă dai cu capul de plastic la moale, ai o șansă să trăiești, știi? Dar dacă dai cu capul de țeavă aia, sigur nu mai trăiești. Adică mă pun roll cage pe mașină ca să ce? Pă bune, adică nu știu. Băi, ok, îmi place tuning-ul. Adică și eu, de exemplu, Nissan-ul l-am luat, avea 300 de cai și asta e povesteam lui, dar nu mai povestesc, ca să povestesc, să avem și povesti. Am muncit, cred că va aproape 5 ani de zile am băgat la ea. Aproape 5 ani, cam așa. Și am ajuns cu ea la 390 de cai la roți, adică echivalent la aproape 500 de cai la motor. Adică mașina era brutală, adică se făcea frică la un moment dat. Bă, da, țin minte. Fiind Așa, mic, așa. nepasionat cum eram, țin minte că era haos mașina. Bă, era mișto tare. Dar eu i-am la frica. Adică eu de asta am și vândut-o. Bă, nu, adică mi-era teamă. Zic, bă, dacă se mai strică asta odată, să mă rămas. Eu nu mai am bani. Zic, nu mai. Adică am băgat cu tot cu mașină, cred că m-a ajuns aproape de 30.000 tot dansul. Cu mașină, care să spunem, hai că a fost vreo 8.000 de euro și restul piese și muncă. Adică am Și pe cât ai dat? 10.000. 10.000. Frate, a fost împrumutul. Frate, am ținut-o la vânzare, dar eu știi ce a fost nasol la mașina aia? Că am pus-o la vânzare în 2019, pe la jumatea anului, și după a venit pandemia, frate. Și în pandemie nu mai cumpăra nimeni nimic. Am avut-o la vânzare... Păi și ce făcea lumea cu banii mâna, că nu mai cumpărau?
Bă, frate, nu m-a sunat nimeni. Deci pe mine, când a început pandemia, când a început pandemia? În martie, 2020. Cred? 2020, martie, cred, nu, la începutul anului, nu? Cam așa a fost. Da. Când m-am dus în Italia în februarie, începea la ei și m-am întors și am adus-o și în România. Da. Și atunci, frate, cred că până în toamnă nu m-a sunat nimeni. Și aveam pe mobile anunț, aveam pe OLX, aveam pe... Nu m-a sunat nimeni, nimeni. Și măcar, bă, salut, hai că-ți dau, nu știu, cât vrei pe aia, 16.000? Că așa am pus-o, 16.000, zic, bă, am pus-o 20.000 inițial și am zis că, bă, nu e ridicol, știi? Și am zis, bă, pragul de coborâre e câte 2.000 de euro. Și am coborât la 16.000, la 14.000, la 12.000 și m-a sunat un neamț. Salut, îți dau 10.000 pe ea acum. Îți termin pe mail contractul de vânzare-cumpărare? Da. Bă, frate, da. Dăm contul de bancă. Mi-a dat contul. Deci omul mi-a plătit mașina cu o săptămână jumătate înainte să o ia. L-am sunat pe Buga. Zic, băi, Buga, să mă rămâs, dragă, nu mi-a dau la asta mașina. Și cum i-a mai dat, dar l-a încăcat. Nu l-a pas de ori. Pe ce i-ai dat, mă, tu bani? Și că lasă-l întâi să-ți dea banii. Că i-am zis, bă, zic, eu iau bani de la omul ăla, dar mi-e așa, oarecum, zic. Da, mă las. Iei bani așa, eu și de asta, știi, că stan pățit-o, adică mie mi se întâmplă lucruri, știi? Zic, băi, mi-e frică, mi-e pușca mea. Trimite unul 10.000 așa. Păi mă trezesc dracu poliția la ușă. Băi, știi că ți-a dat unul 10.000? Ăla e traficant de droguri, mă, frate. Știi, adică așa am gândit-o. Zic, băi, ce dracu. Și după aia, căutând pe internet, omul respectiv este Marcus Bromler, care vinde numai Nissan Motorsport, numai GTR-uri, numai nebunii. Este cea mai mare dealer de Nissan de motorsport din Germania. Omul ăla mașina s-o pună gen cum ești, la Andrei s-o pună sus, pe, așa într-o de-asta de sticlă. Zic că nu, nu o să merg cu mașina asta. Eu o iau așa, numai că îmi place. Auzi? Da. Ce înseamnă să fii șmecher? Da. Multă lume zice că, bă, dar nu o să-ți pară rău, că nu-ți pare rău, că era ca și copilul tău. Frate, e un fier, mai dă-l încăcat. Eu nu mă atașez de lucruri, adică eu nu-ți dă ăsta, băi, dar nu o să-ți fii dor, mă, de apartamentul ăsta, că te muți de aici. Nu? Deci mi-ar fi dor, adică dacă mă mut de aici, mă mut la mai bine, nu? Deci mi-ar fi dor de apartamentul ăsta, știi? Ca și cu mașina, băi, o vând, asta nu înseamnă că... Că ce crezi, că nu m-am mâncat? Că mergi la mine de seară să vezi bestia, Sugaru, cum stă abandonat în fața porții. Da. Că asta e următorul. Că tot întreba, nu mai știu care, băi, dar Mocanu ce caută? Nu dăm nume acum, că nu-i frumos, că e membru și prieten de-al tău. Că ce mai caută ăsta, mă, aici? Ce caută, mă, ăsta în club dacă nu mai are mașină și avântos? Și mai e și tare în clon și nu știu ce. Dar el nu și-a dat seama că scria pe grupul mare. El vrea să scrie lui Tomescu. Dar scria pe grupul mare și scriu, băi, prostule, vrea să scrie pe grupul mare. Aoleu, și-a șters mesajele, știi? Și mă sună Tomescu, răzând. Ei, nu dăm nume, că nu-i frumos. Păi de ce? Că a scris pe grupul mare. Ei, s-a șters omul după aia și zic că, bă, dar ce ai făcut omul ăla? Că s-a supărat. Îi zic, păi că i-am spus că, zic, băi, frate, n-ai cum să fii pasionat de mașini și să spui, ce, te bagi și cu pumnul în piept să spui că, ce, băi, frate, dar ce, dacă sunt pasionat de mașini, eu plătesc. Îi zic, da, mă, frate, dar e ca și cum ai spune că îți plac femeile, dar ai fost numai la curvi toată viața ta, știi? E cam așa o văd eu, că, băi, plătesc. Zic, un pasionat auto pune mâna pe chei, bă, măcar ce mă pricep, mă, să fac? Să dau filete la suspensii, bă, Eu acum știu, dacă mă întreb data mi-am viitoare. coborât, mi-am urcat și mi-am coborât suspensia. Sau, bă, nu știu, uite, mi-am schimbat filtrul de aer. Sau, bă, nu mă pricep să lucrez la motor, știi? Dar, uite, măcar stau lângă ăla care lucrează la motor, știi? Eu așa o văd. Da, nu sunt pasionat. Știi? Adică nu... Așa o văd. Adică și cum ai spune, băi, uite cum sunteți voi cu grupul de fotbal. Băi, mi-mi place foarte tare fotbalul, dar n-am jucat niciodată. Sau îmi place foarte tare fotbalul, îmi place mult. Păi hai să jucăm. Dar nu, că eu nu vreau să joc. Păi, și cum îți place așa, știi? Cum? Și eu nu știu. Poate sunt gras și nu pot să joc. Ei, căcat. Astea scuze, mă, frate. Eu, de exemplu, mie nu-mi place fotbalul. Adică am jucat fotbal când eram copii, știi? Am prieteni, îți duc la fotbal. Lunea, sâmbătă, vinerea, pana mea. Hai, mă, nu mergi și tu? Băi, nu merg în primul rând pentru că eu sunt înalt și dacă mă răniți pe acolo. Poți să joci pivot. Ei, joc pivot. Am jucat basket suficient, am jucat și performanțe, ok. Puteai să joci basket cu Redeș, că el și Adidas de basket. Da, am văzut, da. Azi că am mai jucat eu basket și cu alții care știu că știu joace basket. Păi nu, n-am zis că știe. De-aia pusei să-mi poza cu Jesus de la mare, știi? Când stăm noi de ăla așa și Jesus cu un cap mai mare ca mine, știi? Și mă sună un prieten de-al meu care este antrenorul lui ficiorii mei de basket și mi-a fost coleg de echipă. Pe care îl cheamă tot Bogdan. Și îmi zice că, bă, și el e un pic mai mare ca mine din înălțime, știi? Și că, bă, și că poza aia trebuie să o facem toți trei, cei trei Bogdani.
Eu când m-a întrebat, dar cine e ăla? Zic, un prietenul meu, Bogdan, de la București. Zic că băi, ești nebun? Zic că părea așa, o chestie mică până lângă el. Zic, băi frate, eu am 2 metri, adică... Chiar sunt curios ce înălțime are Jesus oare? 209, cred. 209, eu am un 96, deci de asta chiar mă uitam la poza aia. Nu știu de ce am zis 209. Hai să o sunăm. Îl sunăm? Sună, da. Ia. Cred că are 209. Da, nu, hai să-i scriem, hai să nu-l deranjăm. Da, mă, nu deranjăm, că îl deranjăm pe Edi. Păi bine, și ți-ai făcut mașina aia, 500 și la motor, 390 la roată. Pula mea, ei știu cum le măsoară, că nu știu, se mai duc la dyno, la de-astea. Băi, și la fac Dyno, grafice, da, fac. eu am măsurat-o la București. El a măsurat-o în fața casei. Eu prima dată când am făcut softul, prima dată, deci prima dată mașina, în prima configurație a avut 420 de cai. Mașina a fost făcută de Cătălin VPP-ul. După ce m-am milogit de el, cred că 2 luni de zile. Mie mi se părea cel mai capabil, adică mi se părea și mi se pare în continuare unul cel mai capabil tuner din România. Și zic, băi, Cătălin, uite așa. Pe partea de soft. Pe partea de soft, da. Și zic, băi, Cătălin, uite, am Nissan-ul ăsta. Aoleu, păi eu fac numai BMW-uri, mă, prieteni. Ce Nissan? Mă, cacă Nissan-ul tău. Băi, Cătă, hai mă, te rog, ajută-mă, că pușca mea. Băi, 2 luni m-am milogit de el. Zic, băi, m-am mai enervat. Zic, mă rog de tine cu banii în mână. Ia dracu și softează și mie mașina asta, că n-are cine dracu să o facă, știi? Mă rog, și a zis, da, mă, frate, hai că o facem, 2 naibii, să o ia, știi? Dar trimite-mi ce ai tu, păi am mistiun. Ok, și am trimis softul, s-a uitat la el, a zis, da, mă, e ușor de făcut, dă-l încăcat. Hai la București să facem mașină. Am tras de mașină de la ora, că a zis, băi, vină, da, hai să facem noaptea, că am softat-o pe autostradă. Hai să facem noaptea să nu fie trafic și nici poliție, știi? De la ora 10 noaptea până la ora 9 dimineața am tras mașina pe autostradă în continuu, aproape 12 ore. Am tras de mașină pe autostradă. A sărit temperatorul de la ulei. A început să sară ulei pe parbriz, pentru capot, așa, pe sub capot sărea ulei pe parbriz. Băi, ce treacă, mă, pe la 200 Cătălin, că băi, ulei pe parbriz, mă frânează. Deschidem numai aburi de ulei, am crezut ca la foc. După aia s-a blocat un injector. După aia mi s-a desfiletat sonda lambda din evacuare, că ăsta pe autostradă, s-a rupt, s-a făcut bucăți. Du-te la podul Grand, unde avea Cătălin în atelier acolo. Hai la mine la atelier să luăm de acolo. Lasă mașina, noi venim cu mașina pe platformă de la Galați. Dezgață platforma, mergi cu mașina cealaltă la podul Grand, sub podul Grand unde avea Cătălin în atelier, ia sonda lambda, pune sonda lambda. Da, mă plictiseam de mult. La 9 dimineața ne-am dus la grec, la Perimenis, la atelier, să-i facem dyno. Băi, zic, pușca mea, zic, am tras de ea toată noaptea și nu facem și noi dyno, să vedem și noi că scai, că zic, asta e de-aia, suntem homosexuali de-a dreptul, zic, nu. Nu scoți și tu. Nu spui și tu. Ruleta sau cât scai, mă, frate? Păi, mă, frate, am văzut eu cum aruncați cu caii pe aici, pe la Galați. Da, 500 am. Nu, frate, hai să facem dyno, știi? Am ajuns la dyno, 390 de cai. Când o punem prima dată. Cătă? Ce cu dar nu se poate, mă, cum 390 de cai. Eu eram, 390 de cai. Bă, 390 de cai în 2010, să ne înțelegem. Adică, băi, în 2010, 390 de cai, adică n-avea la ce te raportezi. Deci 390 de cai era direct, te uitai la mașini și următoare te uitai la supercaruri. Adică n-aveai la ce, băi, 390 de cai, adică te uitai direct la Lamborghini, la de-astea, știi? Zic, mamă, gata, zic, gata, am plecat la Galați. Nu, mă, că-s puțin. Asta n-ai înțeles. Eu cred că putem scoate mai mulți cai. Băi, Cătălin, zic, tu ești sănătos la cap? Zic, stricăm pe asta, dracu. Dar eram încântat așa, zic, băi, hai mă, totuși, știi? Din 2 grade de avans și nu știu ce mai mermeli, Cătălin pe acolo, un pic de presiune la benzină și asta, am plecat de la XLXS cu 420 de cai. Așa a fost. Deci am ajuns pe autostradă 390 de cai și pe dyno am mai scos încă 30 de cai. A tras de ea să moară, mă, s-a înscheiat foc. Zic, băi, gata. 3 ore, nu știu, am tras. 2 ore, 3 ore am tras de ea pe dyno. Și după aia, în configurația cealaltă, cu pistoane forjate, altă galerie de evacuare, adică motorul schimbat. Asta, în configurația de 420 de cai, era cu motorul absolut stock. Aveam doar turbină, injectoare, adică motorul, pistoane, biele erau stock. Și în varianta cealaltă, cu pistoane forjate, biele, axe cu came, cam absolut tot, știi, am schimbat cam tot. De exemplu, n-am umblat n-am ușurat Vilbrocheanu sau n-am schimbat bielele nu le-am avut pentru că bielele erau, nu știu, chestii mari așa, chestii, ziceai că-s de diesel. Nu le-am mai schimbat. Și am făcut la Umbrărescu. Mi-a venit ăsta, softistul lui francezul Romain, care este unul dintre dezvoltatori de la Cyvex. Cyvex sunt unii care fac stand-alone management, cam cele mai șmecheri din lume așa. Și a venit francezul ăla și mi-a făcut mașina, dar din cauza că Umbrărescu nu are variantă de dyno de asta pe role, știi? Adică îți scoate roțile și dyno de hub, adică e de asta de... Și îți măsoară puterea la roți.
Nu poate să-ți fac o aproximație cam cât e la motor. Dar asta știi în mare, cam la toate mașinile. Băi, cam cât ai pierderi în transmisii. Băi, cam 35% sau 30%. Zici, băi, hai ca să nu fim țigani să spunem, băi, 35, adică o am așa, hai pui 30, știi? Și dacă înmulțești 30% la paste de cai, cât aveam la roți, știi? Adică oricum mergea bombă mașina, nu era... Păi măsurată avea 3,6% de la plecarea după loc, era 4x4. Adică, îți dai seama, plecai rachet. Nu derapa, nu nimic. Bine, derapa, dar derapa puțin. Derapa puțin asfalt. Da. Adică... Mișto mașină. Dar atunci cu datul la mare, cu buga, știi cine a început-o, nu? Țiganul de Feghea. Când avea golful, că el cu golful a venit la mare atunci. Alt fost membru. Și vine Feghea și zice, ia auzi mă, ce zice Tomescu, că e bombă mașina asta ta, știi cum e Feghea așa mai arogant. Ia auzi mă, că e bombă mașina asta ta. Păi și nu ne dăm și noi? Îi zic, băi Feghea, îi zic, câți care golful ăla tău? Păi 300. Îi zic, da, dar câte chile are? 800? Că era goală mașina, n-avea decât un scaun în ea și în rest n-avea nimic. Păi cam așa are. Eu zic, cât te bat? Cum adică mă bați? Păi zic, mașina mea are 1100 de kg. Și 2 litri turbo 4x4 și are 500 de cai. Zic, diferența aia de 200 de kg e cacavax. N-are mă cum să mă bați? Zic, băi țigani, stai dracu potolit, poate strici mașina, mă. Zic, stai liniștit. Zic, nu mă dau cu tine. Și după aia vine Tomescu și că vrea să s-a supărat ăla pe tine, a zis că ești și arogant. Că nu vrei să te dai cu el, că nu știu ce. Zic, băi, eu ajunsesem la mare, la All Star, în ideea că, băi, mergem la un eveniment de expo, știi? Nu merg la drag racing nocturn și pușca mea. Eu era dimineață pe la 10, bă, și vreo 2 beri, stăteam bine mersi, mâncasem ceva la terasă la aia acolo. Zic, păi nu mă, că de seară ieșim la paradă pe bulevard. Da, ieșirea Băi, de seară. Tomescu, zic, eu am băut 2 beri, nu, cred că a avut 12, zic, am băut 2 beri, la cât vrei tu să ieși la paradă? Păi la 7. Zic, băi, până la 7 nu mai beau. Zic, beau apă și... Zic, hai mă, că ieși și eu la paradă, știi? Am băut apă, am mâncat, zic, băi, poate mă opri dracu, poliția, mai facem și altele. Băi, că de obicei știi că nu ne oprești, că știu că e evenimentul aici, știu că facem paradă și nu știu ce. Paradă. Nu era, mă, e prima oară când au cuvântul paradă. Da, mă, paradă, că mergem la paradă, pana mea. Paradă. De aici deci până la... stăm cu stegulețe, Da, că ieșim pe geam. Da, eu nu știu, eu am plecat, ăștia au plecat până am scos eu mașina, până nu știu ce, mă și blocase unul, când am ieșit nu mai era nimeni în pana. Eu zic, ce mi-a trebuit mie, mă, paradă, nu stau, băi, mă las și nervii, zic, eu te mă, am băut beri toată ziua, să mă la parada lui Tomescu și acum nu mai e nimeni, au plecat toți. Eu sunam pe Tomescu, băi, așteaptă-mă, mă, și pe mine să vin și eu la parada groazia asta. Și văd flash-uri din spate, știi? Feghea. Bă, hai mă, noi să ne dăm, mă, lasă încăcat pe ăștia cu parada lor. Zic, băi, hai mă, să dau și așa o tură, știi? Am dat o tură până înainte înapoi. M-am întâlnit pe drum cu Redeș și zic, bă, Redeș, dar, zic, tu te dai cu mașina asta? Păi, mă, sta. E cu RS6-le. Cu RS6-le, da. Cu RS4, mă, ce RS6? RS4, da. Nu știu. Și că a avut aceeași mașină ca Buga. Adică are, că Buga nu mai are. Numai că era mai întreținută și mai haradită așa și mai... Care? Alu Redeș. Alu Redeș? Și al Buga mi s-a părut o mașină întreținută, nu mi s-a părut. E nu, zic, era mai... Treaba cu asta lui... așa puțin. Da, dar treaba cu Alu Redeș o scotea din garaj doar așa la evenimente, că în rest Redeș nu mergea cum mergea Buga cu ea daily driver, de care era cu ea bolțari de la Brico, vana mea. Se ducea la instanță cu ea. Păi era tocmai, da, era peste tot, da, mergea cu ea în fiecare zi. S-a bucurat de ea, ce-i drept. Băi, aici cu mașinile, să știi că Tomescu am dat a avut dreptate, că m-a certat la un moment dat, că ce tot era că nu scos mă mașina aia. Și mi-a zis că e ca și cum avea o femeie frumoasă, dar ți-ar fi milă, așa, știi, să umbli la ea. Știi? Adică, băi, o femeie foarte frumoasă, dar tu nu faci dragoste cu ea. Da, mă, nu vrei să o strici, să o nu vrei să o strici, da. Nu vrei să dai în ea. Exact. Stai că o strici, îi bagi kilometri. Da. Și zi cu marea, lasă cu... Cu marea? Și Feghea, ăla a băgat bățul. Te-ai tras cu băieții? Hai mă, să ne dăm, știi? Și cum ieșeai de la camping gas, Feghea, zice că hai să mergem în stânga. Îi zic, băi, băule, în stânga, ai șanse mai mari să fii poliție, că deja încolo încep hotelurile și cu tare. Da, zic, da. în dreapta-s blocuri. Nu prea ai șanse să fii poliție pe în dreapta, mai mult e pe în stânga. Îi zic, hai să facem o tură în dreapta până aproape din Năvodari
Știi? Și după aia ne întoarcem înapoi, pana mea, și zic, eventual lasă pe cineva la camping guest sau vorbim cu unul să ducă 2-3 giratorii mai încolo să stea. Că zic, a ta urlă, a mea urlă, s-aude, frate, e noapte, nu-i... Zic, și nu-i cum sunteți vă obișnuiți să vă dați pe autostradă unde nu te aude nici dracu. Zic, aici ești între blocuri, ești nebun la cap. M-am dat cu fegea. Dar hai să ne dăm din mers, hai să ne dăm de la 30 într-a doua. Băi, zic, te-am bătut de pe loc, te-am bătut din mers, te-am bătut de 4 ori, cum vrei să ne mai, cu spatele, cum vrei, pe lateral, cum vrei să ne dăm fegă. Zic, nu. Hai să ne dăm, că pe mine mă dezavantajează. Deci fii atent, tu bagi a treia și ne dăm de la 60 și eu plec cu a doua. Păi fegea, să moară, mă, nu vrei să merg mai bine până la 5 la 30 și... Dar nu vrei să opresc motorul în mers ca să nu bați. Da, și mă rog. Și după aia vine și buga. Bă, te-ai dat cu fegea și l-ai bătut? Da. Băi, fegea, cât de tare? Ăla zice, băi, tare. Hai mă, ne dăm? Ne dăm. M-am dat și cu buga. Băi, m-am dat cu buga până a început să-mi patineze ambreiajul. Zic, băi, gata, hai să ne oprim. Zic, nu mă străpatinează ambreiajul, nu mai. Ne-am dat și după loc și din mers. Oricum aia din mers al lui Buga n-am înțeles-o. Ci că băi, hai să ne dăm din mers. Păi două mașini turbo 4x4, nu ți mă dau din mers. Adică care-i sensul? 4x4 asta e șmecheria, nu să dai după loc. Ne-am dat, a fost mișto. Țin minte și acum, când am intrat înapoi în camping guest, vine Filip la mine și zice că să moară măsa când au ieșit flăcări pe screamer pipe-ul ăla. Eu eram cu geamul deschis și că am sărit în brațe la Buga, frate, m-am căcat pe mine. Și când ai schimbat viteza, poră, că o să o flacără cât o mâine, că am zis că a luat foc mașina. Da, era dracu mașina. Bă, era mișto. Chiar a fost o mașină mișto. Nu sunt nostalgic, așa nu-mi pare rău după aia. Uite, chiar acum vreau să mă apuc să construiesc Subaru-ul ăla. Deci o să fie o altă mașină mișto. De ce ai o mașină? Da, am luat un Subaru din Italia. Asta... Vorbește italienește? Păi nu, că te spunea și Andrei, dacă nu știi ce înseamnă mașini din Italia sau asta, sau Spania, n-au rugină, frate, asta e avantajul. Da. Că nu le e moarte de rugină, de prin Italia, de prin Spania, asta e avantajul. Adică pentru o mașină mai veche e avantajos să nu fie ruginetă. Că dacă e ruginetă, de exemplu, mai degrabă e cu motorul stricat. Că motorul faci. Dacă caroseria să o faci, frate, nu, mai bine abandonezi. Adică eu am avut cadetul, de asta l-am abandonat. Că proiectul cadet a ajuns la fier vechi. Pentru că m-am apucat să refac și, băi, frate, pe măsură ce curățam vopsea și curățam autovapantă de pe burtă și astea, găuri, nu. Și a venit un moș în trinchigiu și a zis, bă, frate, asta nu mai... Ca opolul meu. Pune-o la loc, mergi cu ea, pune-o la loc. Nu, dar mi-a somă, că pune-o la loc, mergi cu ea, bucură-te de ea cât până îți dezmembrează și... Dar n-am mai avut răbdare să o mai pun la loc, că nu mai mă cacă în ea, gata. Nu mă, era... Da, e nasol la noi cu clorura de sodiu sau cu ce se dă. Da, dar să știi, uite, acum și în București am văzut, că au apărut și au început să apară și în Galați spălătorii de astea cu jetoane care are și spălare șasiu. Are jeturile de apă pe dedesubt, știi? Eu, de exemplu, când îmi spăl mașina, de fiecare dată, eu dau cu lancea și pe dedesubt, mai ales în perioadele astea de la noi, ce obțin, nu știu, oamenii... Cu lancea. Cu lancea. Am spălat-o azi dimineață, dar nu i-am dat cu lancea pe dedesubt. Oi, mai tăi, ce dracu, vrei să bagi apă în mașină? Adevărat, da. Mai bag, am vrut să o duc la Tomescu să o fac, dar nu mai fac, dă-o măsă. Da, deci cam asta a fost povestea cu mașina, ai luat-o, ai dat-o, i-ai dat și pe băieți din club, te-a bătut cineva cu ea? Adică te-ai dat și tu cu unul mai... Nu știu. Băi, sincer, frustrarea mea cea mai mare a fost la drag racing. Uite, dacă vrei poți să-ți demonstrez la toate etapele la care am participat. Am una singură la care am cupă de locul 2, restul am avut numai locul 1, la grupa ei, că așa s-a nimerit. La grupa mică. Da, cea mai mare frustrare a mea a fost că mă bătea unul de la Brașov cu un BMW de la hibrid. i8, căcat ăla, mă rog, ăla... Da, ăla. Cupe, hibrid, nu știu, nu mi-a plăcut niciodată. Nu, dacă e hibrid de mașină, deja nu mă mai interesează. Sau electrică sau... Nu. Ăla care l-au băgat ăștia în pușcărie și a ieșit omul recent. Le dădea sfaturi de cum să faci afaceri, bla bla bla, de avea el și monedă similară cu Bitcoin, NFT-uri de astea, tot fel de combinații. Și l-au băgat aia pentru fraudă. Hai mă, vină alea că... De dădea el Dunca, Dinca, ăla. Da, așa. 202 are, mă, Jesus mi-a răspuns. N-are cum să aibă 202, că am un 96, adică m-am măsurat acum o săptămână. Are mai mult. Păi dacă a zis. Nu cred, mă, las că o sunăm după aia. Da. Și nu, ăla, băi, deci ăla am avut mama frustrării vieții mele, că mereu eram așa eram cu el. Și atunci, când am luat locul 2, m-a bătut, că am ratat treapta. În loc să bag a patra, am Te băgat... gândeai la altele.
pe lângă. No, se întâmplă, mă, frate, ce vrei, de exemplu, nu știu, se întâmplă la drag racing, poate să sară din dreaptă, pur și simplu. Adică tu când accelerezi la maxim și debraiezi, sunt lucruri mecanice, se întâmplă, se strică. Nu sunt făcute din anoptanium, ca Wolverine. Din ce? Anoptanium, nu știi că așa se spunea? Nu, e altceva. Wakanda forever, da. Hai că apare... Erau din Vibranium, mă, nu erau? Da, apare anul ăsta Wolverine din nou. Bine, Da. Deadpool cu... Ei, căcat, da, mai iau un pic și fac. Mie sequel-urile astea deja, mă uitam cu uite, ficiorul meu acum a ajuns la The Fast and the Furious 8. Deja nu mai am nicio legătură. Că deja... Sunt 10, nu? Da, deja el dezamăgit. Eu Băi, m-am tati, oprit pe dar la nu mai 6. e cu curse, cu aia. Primele 3 au plăcut. Evident, că alea au fost cu mașini, cu drift, cu... Că de fapt asta e, nu? The Fast and the Furious. De fapt asta e ideea. Cred că de-aia a murit și Paul. Cred că și Ba, pula, că plec. Și-a scenat moartea, gen. Da, un fel de Machiavelli. Da. Da, nu mai scap de el. E ca Star Wars. Da, păi eu cred că ăsta, știi că este o zicală. Și că și tu faci parte din aia 2% care n-a văzut Star Wars. Mamă, păi da, Eu n-am văzut. Așa am făcut eu la muncă, le întrebam pe, nu mai știu, pe Alex de la Bobby din echipă și vorbeam noi, aveam eu o caterincă cu Bobby la birou și făceam referințe de asta de Star Wars și el zicea, păi cine e? Și zic, Star Wars? N-ai văzut mă? Star Wars? că am mai auzit de Luke, de așa, dar eu n-am văzut Star Wars. Și zic, mamă, boss, De ce n-am văzut Star Wars? Că am la văzut interviu unul, trebuie două. să punem întrebarea asta, nu știi, adică, dar gen să-i prindem pe oameni. N-ai văzut Star Wars? Îmi pare rău, te descalificăm, știi? Da, ca și cu Game of Thrones, de exemplu, la mine la muncă era disperare. Când a fost atunci, a început la 3 sau 3 ăștia, la 3 dimineața să vad. Băi, frate, dacă are logica să te zici la 3 să vezi, adică nu poți să-l vezi și mâine sau poimine sau nu știu. Eu n-am văzut Game of Thrones. Zic, băi, m-am uitat vreo 2 ore așa. A fost marfă, dar l-au terminat nasol. A fost mișto, dar l-au terminat prost. Da, nu știu. Da, nu știu, eu n-am avut o asta cu Star Wars, am văzut când eram copil, adică na. Ca toată lumea. Dar nimic. I-am văzut de curând acum toate astea, tot timeline-ul l-am luat, tot. Sunt la Mandalorian Season 3. Bine, mă, acum na, ai și la îndemână toate. Pe vremea era complicat, frate. Nu e ca acum intri pe net și le vezi. Inclusiv ai văzut că pe YouTube au băgat filme. Poți să vezi filme pe YouTube. Dacă ai YouTube Premium, poți vezi filme. Nu mai știu ce film mă uitam eu. Right, era pe Uite OCD, ce-mi trimite trebuia să tâmpitul prinzi ăsta. seavă, să prinzi Uite ce-mi ăla. Hai bă, trimite. deschide calculatorul să pot să trag și eu. Uite ce-mi trimite asta, Matiz Turbo. Un prieten de la Ploiești. Are un Matiz Turbo, frate. Singurul din România cu Matiz Turbo. Mamă. Stai că am zis la 180. Da. Mamă, 180 Matizul, cred că... Ce cu Matiz? Matiz, Ce da. cu Matiz și dă, mă. Ce bă. Și, că toți ziceai tu, ce înseamnă pentru tine o mașină modificată? Ce înseamnă pentru mine o mașină modificată? Băi, nu știu, frate, uite, de exemplu, să nu fie o mașină, frate, care să arate frumos, să aibă o suspensie, o roată și o tobă. Adică, nu știu, o mașină modificată să aibă de toate. De toate câte puțin măcar, știi? Adică, uite, de exemplu, cum e lui Bamse. Că toată lumea la mare m-a criticat că de ce tu mereu votezi IS-ul lui Bamse. Zic, băi, v-ați deschis capota mașinii alea să vedeți și muncă e acolo și ce bani s-au băgat și la ce nivel e modificată mașina, că e revistă, deschis capota e revistă. Că e făcută și de tipicarul de Adrian, adică toate alea detaliile, știi, atenție la toate detaliile. Da, mă, dar exterior e o mașină standard, are niște roți și o suspensie. Păi, dar ce vrem, mă, să vezi de alea cu fărașii, cum erau în 2008, cu fărașii pe sub ele și cu praguri și cu morți în gât, aia au fost ceva mișto în 2008, nu știu, dar nu, acum nu se mai poartă eleroane și... Nu știu, mașina modificată trebuie să nu fie o mașină standard, nu? Sau cum? Nu știu, depinde. Vibratoare și ecran. Da, uite, de exemplu, și la eveniment la mare, la All Stars, când a venit Filip și mi-a zis, băi, hai mocanic, și anul ăsta ești în juriu, alegi 6 mașini. M-am dus cu 4. Zic, bă, doar 4 am găsit, frate. Nu am, n-ai pe ce, zic, în afară de iesul lui Pascu, ursul lui Bobby, care, na, săracul e mai hărtănit, că, na, e mașină de curse, frate. Adică, Filip, de exemplu, zicea că, mă, dă-o naibii, că i-a pus air ride și că are buza crăpată și care a zis, bă,
Frate, arată-mi și mie, arată-mi cea mai țiplă mașină de aici, că nu e niciuna țiplă, adică toate au defecte, nu există, că nu suntem la... Dansez pentru tine. Exact, asta e, mașină, frate, dai cu ea de bordură, poate o mă da cu ea de bordură, n-ai să vină aici, adică na, ce vrei. Așa, rechinul lui Adrian, adică, de exemplu, rechinul lui Adrian. Multă lumea zice că da, mă, dar ce așa mare lucru? Păi da, e un retrofit, adică are un motor care nu exista pe mașina aia. Omul i-a făcut aer condiționat funcțional. Mașina arată țiplă. Are tot felul de chestii făcute de Adrian, nu știu, eleronașe, tot felul de chestii, măcar la prima vedere așa, nu-ți dai seama că sunt acolo, știi? Ca uite și tu ai văzut mașina lui Dana? Piciul ăsta de-a făcut acum lui Dana? Da, pe n-am făcut episod. Așa, bravo, ai văzut-o? Tu ai văzut toate detaliile și toate căcaturile sunt făcute de Adrian, toate nebunile alea. Dar ai observat că mașina are roz pe 18 pe spate și 17 pe față, nu? Mi-a zis, n-am observat. Nu cred că Eu când am observat. intrat în hală zic, băi, ce trag, că mi se pare, știi? Zic, ai roțile mai mari pe spate? Zic, da. Uite, de exemplu, uite, mașina lui Adrian, care te uiți așa și zici, e o mașină, culoarea e mișto, e cool așa, mașina verde la ăla, dar e mai mult decât atât. Adică om a fost până în Polonia, că ea pe roți. Și care era a patra pe care a ales-o la... A patra pe care am ales-o, să-mi bag dacă mai știu. Deci nici nu mai știu. Deci a fost al lui Adrian, a fost al lui Pascu, al lui Bobby și nici nu mai știu. Deci, băi, n-am avut ce alege. Adică, efectiv, la mare gândești că erau mașini, roți, polișate și cam atât. Că i-am și lui Tomescu. Zic, băi, ce e asta, mă? Mi-a zis, băi, frate, dacă nu-i accept, facem eveniment cu 5 mașini. Că astea sunt. Da, bine, și la All Stars cam asta era și scopul, să vină oameni care... All Stars. La Eurocar să zici că ești mai exigent. Da. Păi ăsta acum, de la Vitan, chiar m-am văzut că a pus Dani filmarea aia, e loc mult acolo, e mișto locația. Da, vedem ce o să iasă. Dacă ei au pus panouri fotovoltaice la obor, așa o să fie. Mai schimbăm și noi locul, aerul. Lasă-mă mai bine ce. Nu trebuie să faci în același loc. Uite, mai de exemplu și la ăsta, alu, cum îl cheamă? Al Plăvanu? Alu Plăvanu, districtul. Bă, că tot la Snagov. Acum a anunțat că i-a schimbat data, nu mai e. Că... Nu mai e în aprilie, îl face mai Da. devreme. Nu știu ce. Păi probabil că au venit azi băieți cu bani mai mulți, că na, îți dai seama. La Mogoșoaia vine un băiat și zice, băi, vezi că vreau să fac nunta, ce eveniment auto? Păi a venit un băiat cu ce? Uite mai de aici cu mașinile tale și prostiile tale. Eu n-am fost la district, dar bine, e normal că nu m-am dus, că eu merg la ale noastre, că sunt ai noștri, știi? Da. Și nu e că nu mă înțeleg sau nu, că îmi face plăcere să mă mai întâlnesc cu Redeș, cu Plăvanu, cu Stochei, adică n-am treabă cu nimeni. Dar n-am fost. Știu că vin mașini mișto, dar na. E mișto, e mișto Fiecare- și ăla de la Râșnov, uite și ăla ăsta ai putea veni. Chiar e mișto ăsta făcut de plugar. Și locația. La Râș asta nu v-am mișto. mai fost. Ai mai fost? Mișto tare Da, locația. aș merge, aș merge. E mișto tare locația și tot vibe-ul ăla de acolo. Dacă și care ar trebui să facem, să avem în vedere un calendar așa cu toate evenimentele care se fac cum apar, să le punem pe... Da, bravo. Așa, uite, de exemplu, uite, Să le vezi punem că- într-un calendar ca să putem să ne organizăm Bravo, din m-am timp. gândit și eu la să-i spun asta lui Adrian. Îi zic, bă, dacă tot te-ai băgat în chestia asta și ai zis că vrei să te ocupi tu, îi zic, poți să te ajut și eu să te secundez. Dar zic, hai să facem un calendar. Bă, astea sunt toate evenimentele de anul ăsta. Păi, cum au făcut ăștia de la Vespa, că eu mai sunt în club Vespa București, și tocmai au lansat calendarul Foarte care, bine, cu ce da. se întâmplă. Mie mi se De pare afară, cool. Vespa la munte, Vespa la mare, evenimente de afară, de unde participă și fac brigade Da. și se duc. Așa trebuie și noi. Ok, nu sunt toate organizate de noi, dar sunt acolo și poate participăm. Adică, Da, nu, eu ți-am spus, mie unul mi-ar plăcea. Adică eu la Râșnov merg sigur, la ambele, și la asta din iunie și la October. Și eu aș La merge, October e e cea marfă. mai șmecher, frate. Deci la October e altceva, frate. E mișto perioada anului în care o faci, perioada aia când începi pădurile să ruginească, știi, începe natura să încetinească. Și e mișto, frate, că e răcoare, știi? Stai noaptea răcoare, bam, frumos. Vine Merge, ursul fiecare seară acolo la eveniment, ceva. Că e la poale păduri. Nu era cu Adrian într-un an, noi eram beți, eu cu Adi. Dana era cu, de-au ei, navara aia, de-au abandonată pe la hală, pe acolo. Hai mă, că vă duc eu acasă, nu știu, eram cu aditurile, băi, olea, că mai încolo era ursul, băi, urcă repede în mașină. Nu era rangator și... da, mergem. E mișto rău, deci ăla de la Râșnov e chiar mișto. Chiar mișto evenimentul. Da, o să fie acum la Poli, dar astea
Nu știu ce se întâmplă acolo. Da, nu știu, am văzut că a pus Tomescu niște poze cu locații pe între niște copaci de făcea mortul Caterin, că uite, arată că la mine în curte. Iarba pârjolită. Da. Da, deci chiar ar fi mișto anul ăsta să mergem. Uite, de exemplu, m-am ofticat câțiva ani la rând și chiar m-am certat cu câțiva din băieții mai tineri, ca să spunem așa, din club. Că când am mers la Râșnov, s-a mers gașcă, da? La fel, îl dăm nume că nu e etic și nu e umoral. Și zic, bă, da, nu cărăm și noi măcar cortul ăla cu noi? Adică reprezent gen, știi? Adică mergem la e Râșnov. un bun al clubului, adică nu e un bun al Nu cuiva. cărăm și noi așa? Băi, deci din 100 de membri câți eram în momentul ăla, chiar am numărat că m-am enervat și m-am uitat câți membri are. Cum m-am enervat atunci și mi-a șters Tomescu. Hai mă, că ți le ștergi și m-am sunat. Băi, nu te mai enerva, așa sunt oamenii, bagă-ți picioare. Da. Îi zic, bă, dar nu se poate, mă, din 100 de oameni care, marea majoritate sunt bucureșteni și sunt vreo anunțați aproape 10 membri care merg la eveniment, să nu poate nimeni căra căcatul ăla de cort. Îi zic, bă, mi se pare strigător la cer. Ok. Să spui, băi, nu iau cortul, hai să luăm steagurile, hai să luăm ceva, nu luăm nimic. Acum e mai simplu, că avem rulota, băgăm cortul în rulotă și trebuie trasă rulota, știi? Exact, clar, adică, bă, și plus că le-am zis, Adrian, de exemplu, mi-a zis, bă, eu n-am unde să pun ăla, că merg cu rechinul, n-am unde să bag pun, n-am unde să pun cort. Asta era problema. Mi-a zis, dacă vorbești cu Mărgineanu să-mi dea bani să-mi pun bare pe mașină, că eu n-am vreau barele pentru mine, n-am ce să fac cu el, dar uite, pot să-mi cumpăr bare și pun sus pe mașină și vin cu cortul, știi? Îi zic, băi, dă-l dracu. Și până la urmă m-a sunat Toncilescu și mi-a zis, bine, mă, n-am să mai merg nici la evenimentul ăsta, că el n-ați dai seama, cu mini-garajul și cu astea, ar fi vrut și el să meargă cu Mini-ul, să-și facă și el reclamă pe acolo. Corect. Și a zis, nu mai merg, mă, când Mini n-am nicio șansă să bag cortul ăla și am să merg cu Turanul și asta e. Și din toți membrii să meargă cu Turanul. Și după aia la Râșnov iar, când l-a cărat Țuțu. Țuțu a trimis Chedil de la Sibiu în București, a luat cortul, a venit cu el la Râșnov și după aia de la Râșnov l-a cărat la Sibiu înapoi, la el acasă, și de la Sibiu l-a cărat el înapoi la București, pe motorina lui. Că mi-a zis Țuțu, mă sună că, băi, Mocani, nu te mai supăra, mă, frate meu, lasă că trimit eu Chedili din banii mei și fac eu și dă-i asta. Că atunci când a cărat cortul Tonciulescu, m-am enervat că a început să se picure. Eu eram cu copiii, Tonciulescu cu fiică-sa și mai era, cred că și, mi se pare că era și Bamse cu fetele. Toți și-au luat scaunelele și s-au băgat în cort. Noi cu copiii am rămas afară. Bă, m-au luat nervii, zic, bă, nu vă e rușine, mă, frate? Îi zic, bă, ești dita mai tala, nu mă mâncați, și zic, stau copiii afară în ploaie că te-ai băgat tu, bine mersi, în cort. Dar la modul că s-a băgat, nu mai vei loc să stai în cort, știi? Zic, te topești ploaia sau ce? Știi, m-am enervat și am plecat. Bă, dar nu mă, zic, bă, te topești ploaia sau ce se întâmplă? Deci, dar voi ați venit cu mașini la eveniment, nu? Urcă-te, mă, mașină și stai în mașină 5 minute, mă, frate, că nu plouă. Că de oricum, dacă plouă 2 ore de acum încolo, plecăm cu toți. Adică tragem fermoarele și am plecat. Adică nici nu cară nimeni în cortul și după aia, știi, dar e bine în cort, salut, salut. E bine acum în cort, nu? Da, păi na, acum ți-am zis, îl cărăm cu tot cu rulotă. Cine vrea să ia și rulota. Da, mă. Băi, aia cu rulota e chestie mișto. Sau... Bă, bun, mie mi se pare o chestie cool, adică... Îmi iau eu un pick-up și car cortul și... Băi, ar fi... Eu să știi că mai degrabă aș fi făcut o chestie de genul ăsta. Sau nu știu. Nu știu dacă ar fi... Ar fi fost mai mișto un gen, nu știu, un vanet de ăsta vechi, știi? Făcut un pic modificat. Asta a fost... Opțiunile astea au fost. Cu ăla era tare că puteai să ajungi pe oriunde. Exact. Puteai să te urci și la mall, puteai să te urci oriunde. Cu rulota nu poți. Și cu rulota stai, cară. Și stai cu rulota și mare, frate, aia nu poți să o bagi. De exemplu, acum la eveniment nu poți să duci cu ea. N-ai nicio șansă, nu poți să urci sus acolo. Și asta era a doua opțiune, cu o dubiță. Și eu aș fi tins spre dubiță, sincer. Era mișto. Că era mult mai practică. Adică da. Nu aveai ce loc ai aici, ok, dar mi se părea mult mai practic. Exact, adică uite, de exemplu, cum sunteți voi care sunteți membri gen staff tehnic, support and staff, adică la ce mai merg cu mașina mea la mare, la eveniment? Merg cu dubița, nu? Sau uite, Edi, bă, Edi, mergi tu cu dubița, mă, frate. Da, trebuie să dai de carnet. Nu, era mai ok. Zic așa, știi, că, bă, orice club, indiferent de
Dar poate Trebuie să aibă, frate, și membrii, trebuie să ai și membrii suport, nu poate fi toți. Următoarea achiziție, dacă reușim să vă mai aducem pe profit și pe asta, poate luăm și o doviță, nu știu. Da, frate, să transformăm în ceva, nu știu. Uite, de exemplu, poți să iei un gen Volkswagen Transporter T3 sau, știi? Da. Mă gândesc că cu 12.000 sau cât a fost asta cu tot cu cealaltă. Mamă! De fapt nu, am cheltuit peste 12.000 de euro. Moară veta. Da, nu știu, eu cred că puteai să faci. Cred că o dubă era mai... Și cred că și mai ușor vandabil ulterior, frate, că pe asta cine îți mai dă bani? E greu e obții înapoi, adică... Da, nu. Da, nu. Erau două opțiuni pe masă și băi, nu, n-a tras nimeni. Multă lume a comentat chestia asta din membrii clubului, că ce ne trebuie, că ce, băi, că banii noștri, că băi, știi ceva, și așa, altceva ce făcea altceva cu bani. Adică să-i cheltui. Și în primul rând, nu asta e... petrecere de aia cu femei, cu droguri, cu tot ce vrei, știi? Dădeai 12.000, făceai o petrecere de aia, să te ține lumea minte o grămadă, dar... Și gata, frate. Și eu am ieșit, băi, nu știu dacă v-am zis, dar am ieșit din club. Da. Bă, dar bani mai avem, nu. Nu, dar să fi dat pentru membri, să fi turnat un Hangover 4 sau ceva de genul, știi? Da, eu am vrut să facem un următor pas, să mai adăugăm ceva la club. Daniel a fost promotorul variantei cu dubă și cu dubiță și cu aia, tocmai pentru practicitate, dar Daniel, când l-a văzut pe Buga, care e mult mai incisiv, când îi se pune un pitic, e mult mai așa decât, știi? Da. Și când l-a văzut pe Buga, a zis, bine, mă, frate, ia-o, fă-ce. Fă tu. Am scăpat. There, I fixed it. Da. Și a adus argumentele și a fost. Dar da, ar fi fost mai practică. Gen, uite, puteam să o aduc eu sau să vin la orice eveniment, să vin cu ea sau orice membru, știi? Dar oricum e marfă, vedem. Nu, e chiar o chestie mișto și până la urmă, nu. Asta faci. Uite, de exemplu, eu chiar am un prieten care are mai mulți șefs brutați decât am eu, știi? Da. I-a plăcut atât de mult că i-am dat eu una. Mi-a zis, băi, ia dă-mă, i-am mers la mare, la All Stars. Și s-a dus, s-a învârtit el. Băi, ia-ți mi-o, mă, și o șapcă de asta, că îmi place, știi? După ce a purtat-o, a zis, bă, chiar e șmecherii. Păi, dar zic, vezi că ipong ăstea, chinezi ăștia, vezi că sunt mai buni decât nu era. Adică mi se pare că nu era tot al lor este, a chinezului ăsta. Nu? Asta, nu? Nu știu, nu cunosc istorie. Știu că foarte multă lume merge cu ei și au și platformă de personalizare acum. Da? Noi am ales să rămânem cu partenera cu care eram, dar o să mergem și noi spre ei direct, să le personalizăm de la ei direct. Că, asta trebuie să eficientizăm puțin costurile și asta marja de profit. Uite, de exemplu, și toate țoalele. Că uite, multă lume toți prietenii mă critică să moară veta dacă nu ți-ai luat toate hanoracele de la porc. Păi zic, tu ai pus mâna pe ele să vezi că un hanorac de la porc este ca ăsta, de la Adidas, Climacul, este identic și la fel, din bumbac țesut așa. Și costă 160 de lei și ăla de la Adidas costă 500 de lei. Adică, până la urmă, nu. Adică mi-am luat tricou la negru la mare atunci, când aveam tricou, știi? Mi-am murdărit, nu mai știu ce am făcut eu cu grătarele mele, am turnat pe mine. Nu mai aveam tricou, știi? Și mă duc la marginale, zic, mai vreau un tricou? Mai am unul negru. Dă-l încoace, că nu mai aveam, știi? Îl aveam pe ăla de plastic, ăla gen jersey, așa, știi? Ăla fără mâneci. Mai eu ăla, dar ăla fiind de plastic, știm ce se întâmplă. Adică te împuți foarte repede în el. Și nu mai aveam niciun tricou curat. Și l-am și acum, deci tricoul ăla este super mișto. Adică chiar e mișto. Uite, hanoraci n-am niciunul, să-mi iau și eu. Nu, mai sunt oricum. Trebuie să le fac acum, Buga. Vine Buga cu colecția nouă. Am văzut, băi, frate, m-a spart la... Deci la aceea când a fost live-ul pe YouTube, a vorbit numai el de... Mamă, și că te duci la sală, bam, și numai la sală por pe ăsta. Băi, lasă-mă, băi, frate, cu tricoul tău. Hai, mă, zici ceva cu clubul, te-ai supărat și tu. Băi, dar, du-te, mă, pușca mea cu tricoul tău, cu tot. Da, mă, mie îmi plac lucrurile puțin mai organizate, că vin, adică după ce mă implic și acord timp și aia, ori o facem puțin mai... structurat, ori da, a fost mult borfeală la ședință, nu știu. Eu te-am văzut pe tine că erai așa, știi, că am venit. Dar eu cred că mai stau 5 minute și plec, îmi bat picioarele. Adevărat, da. Da. E ok, da. În final știi cum e, nu suntem diferiți, dar e important să găsim punctul comun, să ne tragem. Da, asta e clar. N-ai ce să... Ei, nu poți, frate, că asta e, te mai superi, Și într-o căsnicie, cu nevasta te ceri și te superi, apoi cu niște prieteni care te vezi... Nu te vezi cu ei zi de zi, știi? Te vezi rar și... Păi, da. Cum a fost? Că am mai zis-o de câteva ori. Și Adrian, cu cine vrei să filmăm? Și înainte de filmat îi zic, bă,
Eu am senzația că tu o să alegi pe Mocanu. Dar te rog eu, nu-l alege pe Mocanu, că o să le aleagă, de exemplu, Tonciulescu sau altcineva. Nu-l alege că e februarie, adică n-am închis mult la Galați, să fie fric, să fie... Cu toate că a fost și e marfa afară acum. Și când la sfârșit, ia zi, mă, Adrian, cu cine vrei să filmăm? Cu Mocanu, mă. Bă, coaie, ți-a stricat hardul, ți-a șters memoria. Da, și uite, de exemplu, am Adrian ajuns și la Galați. Da, am mâncat bine, a fost burgerul bun. Ai văzut? De seară Ne-am cazat. Facem gretar. Ne-am și cazat, e frumos. Bine, cred că puteam să ne cazăm și la 130 de lei și era blană aici de mână. Da, lasă-mă, odată venim și noi la Galați. Da, mă, nu. E marfă. Adică i-a fost ok acolo, ne-a primit bine, e ok. Camera țiplă, mi se pare. Te plimbi mâine dimineață pe faleză? Păi, suntem acolo. Avem Dunărea în față. Vezi tu pe scărușii? Lebede. Îl țin de mână pe Eduard pe faleza Galațiului. Ne plimbăm puțin. Te duci, mănânci după Măcar aia, aici nu ne cunoaște nimeni să ne afle secretul. Și aia. Și după aia ne întoarcem la București. Fea, înapoi... Da, nu-mi place. De ani, mie București nu-mi place. Nici mie nu-mi place. Adică sunt marfă, e plin de oameni, marfă. Uite și aseară m-am dus la Bol să iau niște mâncare. Marfă, da, tineret, ok, din da. punctul ăsta de vedere, da. Uite, în București, de exemplu, nu există bani să ai, frate, că n-ai cum să te plictisești. Deci n-ai. De exemplu, la Galați te plictisești, frate. Uite, de exemplu, pentru copii nu există. De-abia acum au făcut un pump track ăsta pentru biciclete, știi? Adică de ăla cu virajat. E slab, adică ficiorul meu, de exemplu, Tudor al Mare, îi place mult cu bicicleta. Stai că mă duc eu să mai Îi place mult cu bicicleta și n-are unde să meargă, frate. Adică dacă mergi în pădure, aici ai pădurea Gârboavele, care e lângă Galați, e plină de colți babei, sunt niște ghimpe așa mititei. Dacă ai călcat până aia, faci pan instant, adică noi... Văd, dar e și un oraș aici, sau, mă rog, o localitate, nu e oraș. Înainte de Brăila sau Vomitătura, Vărsătura, mă. Da, mă, că a fost o revărsare a Dunării acolo. A fost o inundații mari, de asta se numește vărsătura. Dar când naibii a fost? Ei, cine știe, dracu să ia, nu știu, habar n-am. Na. Deci am înțeles, mașină modificată, bla, și o mașină de show e invers, nu? Adică o mașină de show trebuie să aibă și pe alea, dar să aibă și pe cealaltă. Băi, da, o mașină de show trebuie să arate bine și interior și exterior. De exemplu, mie nu mi-a păsat niciodată de cum arată mașina. Nu mi-a păsat niciodată de cum arată mașina pe... Mulțumim, Edi. Vezi că e de aia care să, așa, twist off. Și tu? Eu mi-a dat stela actuală. Eu am mâini de pianist, nu pot să o deschid. What the fuck? Nu pot. Mamă, zici că aici ai luat beri de parcă zici că faci un podcast despre bere. Ai luat și Bex și te-ai luat din toate 2-3. M-am obișnuit, mă, când mă duc undeva și... Bine ați venit, mă, la Galați. Bine te-am găsit. M-am obișnuit de fiată când mă duc undeva și întreb ce bere vrei. Zic, ce bere o fi? Zic, e simplu. Iau din fiecare. Îmi pun mâna și iau așa și am... Băi, oricum, trebuie să-i mulțumim lui Andrei pentru găzduire. Da, Andrei, nu știu. Păi, unde suntem? La un prieten al meu care s-a ocupat cu diagnoza auto și el pasionat de mașini, autovehicule sau cum vrei să le spui, sau cum se numesc ăștia mai nou, pasionații, mașiniști. Dar ce ești, mă, frate, de asta de faci sculer matrițer? Ce pușca mea ești? Strungar? Adi e, nu Eduard, auzi, mă gândeam la tine. Mașinist. Adi e sculer matrițer, sau cum ai zis, mă, sculer matrițer? Da. Fabricator. Fabricator, da. Păi ai să râzi că eu cu Adrian, de asta ne-am conectat așa bine, că și eu mi-am fabricat o parte din mobila de acasă. Că și eu din chestia asta cu, cum îi spune, cu tuning-ul și cu astea, a trebuit să-mi fac mașina singur. Nu, chiar lucrând în șantier, mă duceam, băi, studiază și mie țeava asta. Păi nu pot. Sau mi-a sudat strâmb, să mă făcea la mișto. Am învățat să studiez singur. Am modificat mașina singur. Am făcut-o singur. Sudor amator, dar uite că chiar era întrebarea. Băi, Mocanu e sudor autorizat? Nu, dar sunt inginer navalist și eu asta inspectez la vapoare. Sudoră Auzi. and stuff. Da, nu știu, pe drum încoace ne-ai făcut și turul orașului puțin. Dacă nu ne-ai povestit că aici s-a făcut nu știu ce navă că aici și-a făcut, cine a zis? Și ăla, Abramovic, și-a făcut iahtul la noi. Iahturile ăștia de la Amăs fac, dar aici la Galați fac doar corpurile de navă, adică nu le dau complet armate cu motoare, cu tot. Nu mai contează, se face ceva la noi.
Băi, se face, să știi că, uite, să știi că marea majoritatea, cel puțin ce înseamnă asta de platform supply vessel, adică navi de exploatare pentru asistență la exploatare petrolieră maritimă și așa mai departe, vezi că, cred că mai bine de 80% din flota europeană sunt făcute la Tulcea sau la Brela. Nu glumesc. Deci sunt, oriunde mergi în Europa și ai să vezi navi de-astea pentru exploatare petrolieră, platform supply vessel sau offshore supply vessel sau, mă rog, așa se numesc ele, sunt făcute la Brela sau la Tulcea. La Galați aici, de exemplu, se fac marea majoritatea navilor sunt prototipuri. Adică nu navi tip. Nu fac gen... Custom. Bă, custom Mai vine cât un custom. vagabond și zice, băi, vreau și eu o navă, vărule. Custom, necustom, păi uite, acum când naiba au livrat-o? Acum un an sau doi? Cea mai mare spărgător de gheață din lume pentru guvernul australian aici a fost făcută. Livrată cu probe de mare. Când s-o scoată în mare, pe bara Surina au dat-o de mal. Fiind nava mare, ei au tras-o cu remorcherile, că au zis, băi, nu mergem cu propulsia, că poate facem altele, și au tras-o cu remorcherile. Bineînțeles, cu un român s-a încăpățânat unul dintre remorcheri și a tras mai tare. Și au dezechilibrat nava și au izbit-o pe aia de mal. De-aia, fiind spărgători de gheață, a spart pietroaiele și s-a berit vopseaua după aia, dar nu s-a strâmbat prea tare, știi? Dar au mai fost nave pe care le-au dat de chetroaie pe în bara Solină. Și de ce au venit, mă, până aici să le facă? Așa bune... Păi, șantierul naval Galați, vezi că e unul dintre, cred că, nu poate exagerez eu, dar cred că este în top 10 de șantiere fluviale din Europa. Este. Este. Combinatul care să alege probabil praful de el, dar a fost al doilea din Europa ca și dimensiune. Adică, bă, am avut și noi câteva chestii. Am avut, nu mai avem foarte multe. Adică eu fiind în industriaș așa oarecum... Ai văzut cum dispare așa. Păi uite, am avut chiar așa cu țin minte, cea mai mare forjă din România, Fortul Siaș, acum este un mall în locul ei. Aveau cel mai mare ciocan de forjă, și când băteau, e un ciocan pur și simplu care bate metalul cald, știi, și îl tortește așa. Și că când băteam cu ciocanul ăsta mare de 13.000 de tone, și că veneau la 3 cartiere mai încolo să ne zică că, băi, nu putem nu mai auzim nimic, că bubuiau geamurile. Băteau aia cu ciocanul. Dădea cu ciocanul. Îți dai seama. Dădea ciocane. Da. Hai zi, ce vrei să zic? Altceva, că vorbesc numai eu. Păi foarte bine, e că oricum Aia n-am era ce să și zic. ideea. Deci când am venit până la Galați să vorbesc eu. Păi nu știu, zici și tu. Păi ce să zic? Da. Da, uite, de exemplu, referitor la club. Uite, avantaje și dezavantaje. De exemplu, pentru mine avantaje că am cunoscut o grămadă de oameni mișto, care am rămas și prieteni buni. Adică eu, de exemplu, eu cu Adrian vorbesc săptămânal la telefon. Cu Tonciulescu la fel. Tonciulescu, eu eram la mare și eram ultimele căsuțe, cum le-am avut eu mereu. Și vine Tonciulescu și zice, salut, eu sunt Andrei. Și sunt aici, la camera de lângă voi. Salut, sunt Andrei, sunt și eu prost ca tine. Da. E cam așa e. Păi nu știi că era mema aia pe internet cu ce că lăsați, mă, femeile frumoase. Că e greu să găsești autiști ca noi. Știi? Adică femei frumoase mai găsești, dar autiști nu mai găsești. Da. Și a venit Andrei, eu eram cu prietenii ăștia noștri de la Galați. Eram cam parfumați așa. Și noi inițial am crezut cu ea la mișto. Știi? Ce vrea, mă, piticul ăsta? Bă, Du-te, băi, de aici, știi? A venit, pac, a scos băutură. Hai, poți să stau cu voi la masă aici? Da. Și așa ne-am întovărășit. Adică, că și eu sunt de la voi de aici, din club, știi? Era, cred că, primul an când... Da. Țin minte, oricum. Da. Cam ăsta e beneficiu. Adică, din punctul meu de vedere, bine, și ca nepasionat gândind acum, cred că ăsta e beneficiul principal. Dar mă gândesc că și pentru cei pasionați, tot ăsta ar fi beneficiul principal. Că, Păi nu, pentru un pasionat auto în general, că când întâlnești alți oameni de trebuie să ai calitate. apartenență la o clică, într-un fel sau altul, nu? Da, nu știu dacă trebuie, voi să ziceți. Trebuie, da. Da, nu cred că trebuie. Pentru că, uite, de exemplu, eu cu Adrian m-am conectat poate mai ușor, pentru că noi, fabricând evacuări, făceam aceeași chestii și ne-am apucat să facem alte chestii exact în același timp. Adică el, când a lăsat evacuări la o parte și a început să facă piese de mobilier, am făcut și aceeași chestii, știi? Adică cam în același timp. Și eu am renunțat la, zic, mă, ce manele de evacuări, dar Doamne iartă-mă. Și m-am apucat și eu să fiu fabricator, știi, să fabric diverse chestii. Adică și eu acasă am, de exemplu, jumătate de mobilier din băi făcut de mine. Știi? Adică zic, băi, tu-ți dau bani dacă pot să-mi fac eu. Right, no. Da. Nu știu, eu cred că e un
beneficiul ăsta, totuși să fie partener la un club. Și e și mișto, mergi la evenimente, stai cu băieții, mai râzi, mai faci o caterincă, mai... Bă, da, mi se pare tare, nu știu, și ne mai ajutăm, se întâmplă lucruri. Uite, cum s-a supărat Omescu pe mine la mare, la All Stars, că, băi, moldoveni, iar ai venit, mă, frate, și ai adunat pe toată lumea la tine, că văd că a venit toată lumea la tine aici, pe ce e evenimentul meu? Da, mă, frate, dar ce vrei să le spun să plece? Fenomen. Le dăm o cană de mâncare, de băutură, de face grătarele. Băi, da, nu, mie mi-a plăcut chestia asta, primul an când am fost la All Stars, cred că am fost în 2019, sau 2018, nu mai știu. Și am venit cu mașina, pur și simplu. 3 haine într-un asta și am venit la Hamă și noi la eveniment, știi? Și am mers și am mâncat în restaurant acolo. Pot zic că alții s-au plâns, băi, că mi-e rău, că am vomitat. Că... Bă, nu, e ok mâncarea, adică nu. Dar zic, bă, merge aici, eu eram mort și acum ți-mi minte că făcuse oaie la proțap, în pana a venit cu proțapul, zic, băi, a venit Omescu cu o farfurie, nu vrei, mă, și tu de asta? Nu vreau, mă. Nu, ăla m-am făcut eu căcat. Da, băi, frate, că ne cu pozele alea. Da. Nu știu, au fost 2 ani consecutivi, cred, în care chiar m-am simțit foarte bine și într-unul din ele a fost ăla de am făcut și în portbagaj și nu știu ce, și am stat la cort și a mai fost încă un an în care a venit și Glonț cu George și cu aia și am stat până dimineața, de m-am luat de toată lumea, m-am dus la Biggie și am zis că, bă, dacă îți dau un pumn în bărbie, nebunești. Și mă uitam așa la el, știi? Da, mă, a fost anul, îți spun eu că a fost anul când ai venit la, cred că 12-1 noaptea și încă era jar pe grătar și ai zis, am niște coaste de la Kaufland. Ai venit și le-ai pus pe grătar. Da, mă, da, au fost 2 ani consecutivi, da, știu. Dar am stat atunci până s-a făcut lumina afară. Veneau oamenii din camping, domnule, dar noi am venit și noi în vacanță, domnule, nu se poate așa ceva. Păi asta e buba la All Stars acolo. E nașpa, frate, da, nu. Că asta vorbeam și cu Daniel. Trebuie căutat altă locație. Ne uitam la un filmuleț acum și în tot filmulețul ăla e ok, vezi oameni, vezi mașini. Pac, mai vezi un cetățean la bustul gol cu trup de, știi? De Adonis. Da, scos din garanție sau mai vezi o Dacia Papuc sau, adică... Băi, da, și eu le zic la oameni, băi, dar de ce mai închiriați căsuțele alea? Că cum a fost anul ăsta, că s-a luat un grup de căsuțe, știi? A fost boschetăreala aia. Da, i-am zis, da, asta i-am zis, și vine lui Daniel, că el trebuia din start să blocheze, să zică, bă, nu dați căsuțele, că le luăm noi pe toate. E? Băi... Da, oamenii au venit, eu ce să le fac acum că i-am deranjat? Băi, nu știu, eu i-am spus lui, băi, Dani și-a cam pierdut din lui, eu l-am văzut și-a pierdut din fuleu. El anul ăsta... Da, mă, dar nici n-are cu cine. Nu știu dacă am fost eu drive-ul lui, că eu l-am pisălogit cu evenimentul la mare. Pentru că nu are cu cine. Și mi-a zis, băi, Mocani, ce să încerc să spun, fac evenimentul ăsta mai mult sau mai puțin de gura ta. Că eu nu mai am chef. Da, dar a zis omul, adică a zis. Nu mai am chef. Trebuie să mai vină și niște alți oameni să vină să ne știe, adică nu, ce să facă? Să facă Daniel? Hai mă, că acum, uite, o să fie și Tonciulescu a zis că se mai implică și el, e și Adi care a zis că se implică și el. E ok, dar zic asta e, sunt momente, da, vezi, evenimentul ăsta de la mare, gen, adică Brutal Stacks venea ca și partener, ca și grup, ca și nu știu ce, dar când e vorba de organizare, să organizezi un eveniment, echipa Street Maniac sau de care aparține evenimentul, și acolo au mai ieșit oameni, interesul a mai scăzut, ce să facă? Să-l facă Tomescu singur? Adică, da, nu poți. Da, în același timp să vină să zică, bă, da, clar. Hai să organizăm All Stars. Zic, asta am spus și eu, zic, băi, dacă simți că nu mai poți, zi, băi, frate, nu mai pot. Da. Ar fi chiar culmea să ieși chiar tu din club. Știi? Adică, băi, nu mai pot, știi? Băi, nu mai pot, gata, vreau să facem, hai să facem. Eu i-am spus de mult cu Camping Gas-ul, zic, băi, eu am avut în fiecare an discuții. În 2019, cred, în 2019, da, când s-a oprit muzica, când băga Feghea muzică la cort. Am oprit Feghea muzică și am băgat eu o boxă de aia portabilă. Și a venit ăla de la poartă și mi-o tot închidea. Îi zic, băi, nene, nu mai pune mâna pe lucrul meu, că sunt mâna și te bat cu ea peste ochi, ești sănătos la cap. I-am zis, prostul ce a făcut, mă, s-a dus și a scos-o din priză. Dar e portabil, da. Adică, știi? I-am zis, băi, zic, ia mâna, că e lucrul meu. Ia mâna, că zic, îți rup mâinile și te bat cu ele peste ochi, ești sănătos la cap. A chemat poliția ăla. Să vină poliție. Ce poliție, mă, prietenii? N-am voie să ascult muzică, tu ești sănătos la cap. Adică asta e dezavantajul. Și nici nu poți să-i spui ăla, băi, fii atent, zona de căsuțe nu mai dai nimic. Nu mai dai pentru corturi, nu mai dai pentru rurlote, nu mai dai pentru... N-ai cum. Și nici nu știu unde în altă parte s-ar putea face. Nu prea e unde ai, nu știu unde.
Ai putea face ceva în genul, doar la un hotel, gen să folosești parcarea. Că de asta eu am înțeles și logica evenimentului. Băi, facem la Spartul Târgului, facem în septembrie când oricum nu mai e nimeni la mare, știi? Sau e foarte puțină lume la mare. Nu știu, ar trebui căutat altă locație. E imposibil să nu mai fie o locație similară, ceva în zonă. La Dârste era marfă. A fost marfă rău. Da, frate, am văzut și eu, dar am văzut ce au făcut ăștia de la Castă Morț, acolo unde a făcut Țuțu. Pe Poienița ai văzut? Mamă, mișto tare de tot. Chiar i-am spus lui Țuțu și mi-a zis, băi, spectacol. Asta e să văd. Țuțu Florin. Ia. Dar cine știe când naiba au făcut evenimentul ăla. Dar mișto tare de tot. Bă, mișto rău. Dar văd că acum, uite, fac un eveniment la Hala la Minor. Da, am văzut. Dar nu, Drop down. nu mergem. De ce? S-a spărat Omeascu? Nu se dorește să mergi. A reprezentat clubul acolo. Căci că face Adidas. Pe pantofi năsoi băiatul ăla sau ceva. Da, nu știu, astea mi se pare că totuși nu au rost. Mergi, frate, pe uite, văd că merge și Țuțu. Razak s-a supărat pe mine că l-am întrebat dacă dă bon la oameni. A șters comentariu. S-a supărat Balaș pe mine că am făcut Caterin, că au pus eu una de asta. Dar nu știu unde. Da, nu știu, oricum, da. Postări, nu. Asta cu să ne supărăm, pentru mine e învechită, nu. Da. Mai greu să stau să mă supăr pe cineva, mai ales într-un club unde suntem doar bărbați și unde totuși avem așteptările să ne luăm, să ne zicem în față ce avem de zis. Da, frate, nu știu, eu sunt genul de om și în gust, și în gust, și în căpuș. Și tu ai văzut, eu și pe grupul mare. Eu, dacă mă enervează unul, eu îi spun, băi, baftă la pești. Chiar m-a sunat MMC-ul într-o zi cu... să mă întrebi, băi, că nu mai știu care mi-a zis că tu la casă ți-ai pus fosă, frate. Îi zic să mă rămâs, îi zic, dacă uite, vezi cu un avantaj al clubului. Știai că am eu, din tot București, te găsi mă pe mine la Galați să mă întrebi cum e cu fosa și ce trebuie să fac. Zic, vezi? Un avantaj. Și, bă, rog, după ce îi povestesc eu, bla, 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 zice că, bă, mie cel mai tare îmi place cum te cași tu cu Tomescu pe grup, frate. Și că îmi place tare, că se vede că e Caterinca, adică se vede că vă cunoașteți și că, știi? Da, bine, nu toată lumea înghite lucrurile astea sau nu sunt fani, dar... Da, mă, bine. Aia e, na. Băi, știi care e treaba? Eu sunt pe principiu, eu funcționez pe alt principiu. Băi, frate, dacă am făcut sau fac glume proaste, poți să-mi spui că mă opresc. Știi? Adică poți să spui, băi, nu-ți gust glumele, oprește-te. Gata, frate, am înțeles, scuză-mă. Eu am zis că e Caterinca și că, știi? Adică văd pe o grămadă de băieți care s-au supărat. S-a supărat băiatul ăla, cum îi zice? Barbă. S-a supărat, Hodoronc tronc și a plecat. Că m-a zis Mărgineanu, nu știu ce, la ședința după YouTube. Că a zis că... Nu, am zis eu Dar că... ți-a zis-o ție personal? Nu, eu am zis-o clar. Am zis că eu consider că dacă stăm și ne oprim pentru noi apartenența la club, o găsim ca pe un blocaj când ne legăm de sumă, 200-300 de lei sau ceva, înseamnă că suntem boschetari. Dar eu consider că nu e nimeni pe live-ul ăsta boschetar. Știi? Adică am și zis că, na. Dar am zis ce am simțit. Băi, frate, anul ăsta ți-am scris acum o săptămână. Băi, frate, plec la munte cu copiii. Da, mă, dar nu e vorba de... Adică nu e vorba Poți de să aia. întârzi sau 10 zile până la salar. Sau Nu e vorba de aia. Știi? Noi am dat termen de plată, că așa a fost adică așa mi se pare normal să dăm. Dar dacă cineva îmi scrie și îmi zice, băi, Dane, pot să plătesc pe 10? Da, mă, frate, normal. Că Sau băi, suntem nu am absurzi. bani, pot să plătesc în, nu știu, luna aprilie? Da, Dar nu, frate, adică ok. nu e nimeni absurd. Bineînțeles. Dar un om care vine și nu zice nimica, înseamnă că nu are interes, știi? Adică pe ăla, ce să-i zic? Îi mai dau o notificare, mai las un mesaj. Ia zi, bro, mai vrei? Nu mai vrei? Asta e selecție naturală. E și normal să mai iasă și din club. Nu vrei. Vrei să știi câți aplicanți avem în club într-o zi? Nu, în 24 de chiar. ore? Cât sunt? 100. Eu leac. Eu credeam că nu o să fie... Da, e în continuu, duduie, știi? Ma. Adică, da, bine, noi trebuie să stăm, să-i triem, să Da, dai seama bine, că din da. 100 o să intre 10, să zicem. Noi, că nu, știi? Da, eu nu știu, eu nu, să știi că mi-am spus la un moment dat părerea și mi-o mențin în continuare că
Sunt și mulți care sunt umplutori și care, din punctul meu de vedere, n-au ce să caute. Doar așa că le place lor că fac ca o apartenență la o clică, știi? Da, mă, dar se întâmplă, n-ai cum. Că am făcut referință și am analogii și cu cluburile de biker. Și acolo sunt unii care vând droguri, au fost la produs și se duc la pușcărie și sunt unii care ies și au geaca cu clubul. Exact, dacă e unul din Hells Angels, nu înseamnă că toți sunt traficanți de droguri. Așa și la noi. Au intrat unii pe administrativ, au ieșit, sau au intrat unii că au vrut să vadă cum ei au ieșit. Sunt unii care au plecat după 6 ani, sunt alții care au plecat după un an, adică au intrat anul trecut și au plecat deja. Uite, sunt câțiva după care mie chiar îmi pare rău că au plecat, știi? Da, acum e o chestie, o opțiune personală, până la urmă, nu te ține nimeni, nu te ia nimeni cu arcanul, bă, hai, și acum hai să... Bă, vrei, nu vrei? Da. Știi? Adică nu trebuie să te superi acum, băi, stai că, uite, am fost, sau băi, e o sumă modică oricum și trebuie să o dai și pe aia pentru că lumea trebuie să înțeleagă că sunt o grămadă de chestii, adică ai parte contabilă, ești totuși o asociație juridică, adică ai formă juridică, trebuie să plătești o contabilă, trebuie să plătești aia. Mie, într-adevăr, uite, la București, cum a spus Tonciulescu la un moment dat, ar fi mișto să fii, sau nu, Jesus a zis, ar fi mișto să fie un loc, gen, știi, bă, undeva un colț de hală. Da, dar trebuie să produci, știi, ca să poți să-l întreții. Exact. Că na. Dar potențial există. Bă, ieri mai relax și rămâni fără baterie, să moară Veta. Ce? Nu, mă refer la telefon. La telefon? Nu, mă, că gata, terminăm, că așa e sănătos. Cât avem? O oră 27. Mai avem. Nu mai avem, că vorbim de nave, vorbim de... Mă uitam aici, că mi-a mai trimis prietenul tău, Tonciulescu, niște întrebări. Ce zice? Unele le-am dezbătut așa noi. Zice, ce mai e? Ce, mai bei? Aia, da, mai bei mocane, mai bea, îți dai seama ce să fac. Nu, ca Vlad Măsălău, știi? El, eram la mare, eram cam bine toți așa și era cu pahar de rom. Mai bei, Vladi? Mai beau. Da. Asta am zis. Dar numai Tonciulescu are întrebări pentru mine, frate, că nu mi-a trimis săptămânal. Și nici în comentarii la Adrian n-a pus nimeni nimic. Nu știm în lumea. De-abia acum află cine ești. Nu știe lumea. Cum vezi tuning-ul în viitor? Ce s-a întâmplat? Băi, sunt mai mici, că frate, că e structură metalică, mai e părâi, mai... Vezi, mă, ce înseamnă să fii inginer? Nu cade sigur. Tuning-ul în viitor, trist. Adică eu mă uit la mașinile care vin la evenimente, știi? Te uiți și vezi că de la an la an e decimare, adică nu... Uite, la Galați, spre exemplu, înainte mai erau câțiva cu mașini pasionați, câțiva... Cum ăștia au rămas? Andrei? Mai sunt băieții de la Lapa Andrei la hala cealaltă și cam atâta. Adică, băi, totuși nu e cel mai mic oraș, știi? Dar nu mai sunt, adică... Gândește-te așa, uite cum e Seatul ăsta, Leonul ăsta, Cupra, deși l-a cumpărat el, are 300 de cai de fabrică. Băi, de 300 de cai, știi? Faci soft, faci 400. Mai bagi 1500 de euro în el, faci 600. Adică gen, știi? Bine, nu 1500, exagerez și eu, dar mașinile producători auto în ultima vreme scot niște mașini foarte puternice de fabrică. Adică, bine, mașini foarte scumpe. Aici ne referim la mașini la 80.000 de euro, nu o mașină ieftină, știi? Că și asta, de exemplu, Seatul ăsta Leon, Cupra Aero-ul lui prietenul ăsta al meu, care e un break până la urmă, a dat pe ea 25.000 SH. Adică mi se par mulți bani pentru o mașină, știi? Adică eu care mă gândesc că cu 25.000 de euro, frate, îmi fac rachetă intergalactică. Adică îmi iau o mașină și mi-o fac, știi? Cu banii îți construiești o mașină. Uite, Opel-ul tău, de exemplu. Nu. Sunt curios ce mașină să-mi iau eu cu 25.000 de euro, dar de cetățean, nu de pasionat. Bă, nu știu, să știi că eu, știindu-te așa pe tine cu muzica pe care o ascult și cu așa, eu pe tine te-aș vedea într-o americană de aia veche, de până anii 70. Nu, mă, nu. Într-un Chevrolet Impala, gen, știi? Nici nu cred că găsești la noi să. Ai cum? Găsești, nu, într-un Chevrolet El Camino, că și așa e singur, n-ai copii. El Camino altceva. Altfel mergi. Altfel. Păi da, mișto. Da, nu știu, tuning în viitor, ți-am zis, din punctul meu de vedere, ce obține în România e din ce în ce mai trist.
Eu mă uit în Europa, frate, oamenii sunt bombă, fac lucruri, fac... Păi și ce fac? Pleacă ăștia ai noștri în Europa? Nu, sau frate, ce? nu. Dispar? Noi, exact ce vorbeam și cu alți prieteni, la noi este în primul rând problema lipsei culturii, că la noi nu există cultură. Toate astea sunt din cauza lipsei de educație, că noi nu suntem educați. Și, na. Și sărăcii, că n-ai bani, frate. Acum hai să fim serioși, nu știu. Adică, nu știu, de exemplu, noi în România am ajuns să cheltuim pe lună pentru subzistență, adică haleală, da? Și așa mai departe, bani cât cheltuie și Uniunea Europeană, dar salariile la noi sunt la ce nivel? Știi? Adică nu ești. Uite, de exemplu, tu ai venit la Galați, cât ți-ai bugetat? Cheltui 2000 de lei? Cred că mai bine, nu? Pentru vii azi, pleci mâine. Știi? Adică... 2000 de lei? Nu. Nu? Nu, frate. Pentru hotel cât ai dat? Am dat. Nu știu. Da, mai pui și carburantul încă, hai să spunem, un plin? Da, oricum am înțeles, da. Înțelegi? Adică... Da, mă, dar e Galați, mă. Da, frate. Păi noi... Na. E chiar păcat să nu vii la Galați. E păcat. De-abia aștept mâine pe faleză, ți-am zis. Sexy porno. Da. Ce vreau, mă? Îmi scrie... Așa, ce mai este aici? Cum vezi evoluția auto pe plan mondial? Ei, căcat. Mamă, ce... Vezi e deep. Ce prieten... Tonciulescu e deep. Pe plan elevat. mondial e chiar culmea. Nu știu. Habar Păi, n-am. cred că ai zis. Fac mașini puternice. Păi simplu. Electrice, hibride. Te uiți, electrice, frate. Nu vezi că ăștia cu electrice au autorazna. Și din punctul meu de vedere este o tâmpenie, pentru că în realitate tu de fapt cu mașina electrică nu ești mai non-poluant decât ăla cu mașina cu motor termic. Mai non-poluant ai fi dacă ai recicla. Adică mașina pe care o ai, să zici, bă, nu vând anul ăsta, frate, mai merg eu un an, doi, că e mașină bună. Înțelegi? Sau să cumperi o mașină SH. De ce să cumperi neapărat o mașină nouă? Asta înseamnă de a fi green, de fapt, nu? De să nu-mi iau mașină nouă? Eu zic să nu. Nu știu, mă, frate, pentru mine mașina, uite, multă lume a zis că... Mă, că în Germania mi-au și eu un ASH frumos, sau în Spania, nu ne-ai zis. Măi, Italia sau Spania, ca să nu-ți iei vreo ruginătură. Germania au ruginături? Păi da, frate, aia dau cu sare mai tare ca noi pe șosele. Să rupte. Da, și Filip îmi zice să nu-mi iau mașină nouă. Păi ce să-ți iei, mă, că sunt toate din plastic, ești nebun, sunt făcute din nimic. Deschizi capota, uite, mașina de ce crezi că e aici? Pasatul ăsta. Că e bună și cu capota ridicată. Adică gândește că Andrei în atelierul ăsta face doar diagnoză. Adică el vine, e cel mai bun din Galați pe diagnoză. Adică dacă Andrei nu știe ce are mașina ta, nu știe nimeni. Tu vii la el, o să face diagnoză și zici, băi, treaba nu e bună. Adică ăștia care vin la reprezentanții cu ele. Deci cum se cheamă aici la business-ul ăsta? În niciun fel. La Andrei. Magic Motorsport, la Andrei. La Andrei. Magic Motors? Nu știu, nu? El e de face software cu ăștia. Oficial partener Magic Motorsport. Da, mă, am zis că poate se mai uite cineva și e din Galați, să știe să vină. Băi, da, uite. Bine, dacă e din Galați știe. Și uite, apropo, încă o chestie a clubului. Încă o chestie a clubului care este un avantaj. M-a sunat un băiat de la noi din club, noi nu cunoșteam. Bă, frate, mi s-a stricat mașina, sunt în Galați. Am un BMW seria 5 și s-a stricat cu tare. I-am dat telefon, băieții ăștia unde am fost noi, atelier de reparat numai BMW-uri. Și i-am dat numărul, a venit omul sâmbătă de acasă și a reparat omului mașina de a pleca cu ea la București. Adică, vezi, avantajul clubului. Da. M-a sunat asta, cum o cheamă, n-a fost și la noi în club la un moment dat, Elena Chiriță, care e balerină, de-a luat mașina lui Filip, aia... Nu au voie fete în club. Nu? Mă rog. Dar ar fi vrut. Era în Galați, s-a stricat mașina, ea e gălățeancă. Da, eu... Băi, mi s-a că ajută-mă. Ajută-mă, că da, mă, imediat, bam. Da, mă, adică, da. Știi? Nu vor fete în club. Ar trebui să facem și o divizie de fete. Da. Dacă sunt pasionate. Adică în afară de ea nu vine. În afară de ea nu, cred că mai e niciuna. Hai să zici, o mai băgăm pe Dana lui Adi. Da, și atât, de două. Și aia e, știi? Dar nu avem, nu. Da.
Dan a luat din mamă, ce nebunie a făcut acolo cu mașina aia. Dar poate mai apar, mă, nu le vedem noi. Poate dacă Da, sunt sigur, dar dacă vezi că deschidem divizie de... Da, e nasol că bagi mortul în casă. dacă mai mergi și la alte Nu poți să evenimente, bagi, nu poți să bagi dacă mergi la Râșnov, vai să vezi că sunt o grămadă Eu de cred fete că dacă care băgăm merg cu fete mașini. în club, dispar băieți din club. Știi, adică, cred că cam asta o să fie reversul medaliei. Stai că am mai avut noi membri în club care au dispărut din cauza unor fete. Da, nu știu. Da. Deci, băi, din 2017, mă, frate? Da, Ma. e al 8-lea an, acum. Mamă. Al 8-lea. Al 8-lea. Al început. Da, mă, Băi, Măcane. chiar mișto. Tare. Da, și atunci a fost la începutul anului, m-a anunțat Tomescu. Băi, vezi că fac cu tare. Da, da, pe de-aia a rămas februarie în general, când trece aia din 3 ani. Vezi că gata, fac și astea. Bravo, Da, Tomescu. fac clubul meu, așa. Fă tu, nebunule, care A ești făcut tu nebun. Buga videoclip. E și acum pe canal, frumos, cum își face el, cum face Inel Buga, acum a făcut Inel de club, nebunești dacă Da? vezi. Da. Bă, bune? Mă te piși pe tine cât de mare cu Inel. Vorbeam cu Jesus Tare. că, doamne, că dacă ți iei Inel de club, gen, Gen de ăla de Bine, Super Bowl, nu? da, ți le iei din banii tăi, gen, Așa. ok, că Da, nu avem ok. acum, n-am suntem la nivelul la care să luăm inele, să dăm la membri. Da. Bana mea, știi? E o grămadă de bani să ți-l facă, cu 3D, cu tot. Și zicea Jesus, păi și ce facem dacă iese din club? Cum, îi tăiem degetul ca la Yakuza, cum? Gen, vii și ai, ți-l tăiem. Da, frumos, și a făcut inel cu număr, cu tot, nebunești. Da, da, Boga. am văzut Stai că e nu-mi foarte convine, prins pe stai să treaba vezi că îl asta mai cu- fac încă o dată. A, ce ai, mă? Stai că ți-l arăt acum. Dar nu e... Și, de acum... și ce erau la grătar? Cealaltă grătar? Purcel. Porceală? Nu? Purcel, mă, purcel. A, purcel. Purcel. Nu? Sau tu vedeți doar de mănânci pui? Nu? Ia uite. Am un prieten că dacă vii la mine acasă cu pui, te dau afară. Pe Da, nu, nici nu vale. Da, măi, mișto. Ești vezi- nebun? Uite, Buga e nebun, mă. uite, mă, cu Tu, număr, tax cu... 13. Da, mă, da. Uite, 2017. Prezident. Da. Nebunești, mă. Dar e tare. Hai, mișto, da. Da, da, îmi fac și eu. Ia să-mi facă și mie. Da. Da, Adi Fabricatorul. Adi fabricatorul, El da. mă, asta. Da, nu, ți-am zis, chiar, uite, și eu, tot așa. Unde pula mea trebuie să mă? Mă uitam la șuruburile alea, îmi spar cam lungi. Da, și eu mă chinui, aș vrea să fac un atelier, tot așa cum a avut și Adi, dar e complicat cu clienții, cu astea, cu... Da. E și mai pichi așa, nu prea... Ce, Pichi-pichi? te-ai plictisit? Te-ai plictisit? Da, hai că mergem acum, că care un roze bun. Da, home făcut de bine. Suntem și noi la al 6-lea an. Sau în al 6-lea, cum ai spune tu. Păi În al bine, 6-lea an și de a acum- face vin. Anul ăsta ne-a ieșit chiar bombă, l-am nimerit rachetă. Cred că am mai avea mai multe de vorbit. Cu Da, evident. istoria Galațiului, cu cine a Mai- venit, cum a da, venit, aici cu perioada nu e podcast despre interbelică. istoria Galației. Nu e? Da, mi se pare că a fost interesant. Și trebuie să stăm sub 2 ore, că așa ne-ai zis și tu. Bă, dar nu, că ți-am spus deja, un podcast care se lungește, nu mai te plictisești, că până la urmă nu e never Acum, ce să zic, rămâne să-ți mai pun ultima întrebare și anume cu cine să filmăm următorul podcast. Nu știu, tu cu cine zici? Păi nu trebuie să zic eu, că dacă era să fi zis eu, nu te alegeam pe tine. Băi, nu știu. Ultima oară. Având în vedere că deja au Poți fost... să alegi pe oricine din club. Hai să-l alegem pe Tonciulescu. Pe Și Tonciulescu. le cred că ar fi interesant. Da, deci ți-am zis că pe el o să-l aleagă. Deci... Păi, dar nu știu, de exemplu, nu Păi știu. nu, gata, e ok. Bă, câțiva membri care, din punctul meu de vedere, sunt activi. Uite cum ești și tu, chiar dacă tu nu ești pasionat, dar tu ești activ pe grupuri, ești activ Păi și și la cine? evenimente și colo și colo și colo. Îl luăm pe Daniel să modereze. Dani deja s-a făcut podcast cu el, știi? Și n-ai rost să repeți. Buga n-ai rost să repeți că ai deja făcut 2, nu? 2? Da, eventual cu Buga o să mai facem așa, să vreau să facem cu rulota și să ne luăm de Oșo puțin, să facem un podcast. Să ne... Așa, și restul nu-i cunosc, frate, pentru că, uite, vezi, asta e o chestie care mie nu mi-a plăcut și nu mi-a convenit niciodată. Uite, și când am fost la Râșnov, de s-a supărat băiatul ăla, el s-a supărat degeaba, i-a zis, băi, frate, tu te superi degeaba, băiatul ăla cu celeau, veps, Da, mă, da, nu știu. Nu-l cunosc, eu nu-l cunosc, frate, și i-am spus, bă, mi-a zis Tonciulescu, deci cum intrai la eveniment la Râșnov, era a treia, patra mașină pe stânga, știi? Și noi eram tocmai în capăt. Că i-am zis lui Plugar, bă, lasă-ne loc, unde avem noi locul nostru de pus cortul,
Când intri la eveniment, te uiți în față, îi zic că exact pe ăla îl vreau eu. Acolo vreau eu să-mi pun cortul. Cu Brutal Stacks frumos. Când intri, pac, să se vadă. Unde, în spate, frumos. Știi? Da, s-a supărat aiurea, da? S-a supărat că i-am spus, băi, coaie, tu ești membru Brutal Stacks, nici măcar n-ai venit la cort să zici, bă, salut, sunt și eu așa, dar eu sunt cu băieții ăștia la Custom Work și stau cu ei, că sunt prietenii mei. Da, mă, da. Coaie, tu poți să stai cu ei, dar din punctul meu de vedere, pui mașina, ești membru Brutal Stacks? Da. Păi pui mașina aici lângă cort, mâncați așa. Că eu am vorbit cu Plugar și am întrebat pe grup, câți membri Brutal Stacks merg la evenimentul la Râșnov? Și a ridicat mâna Vlad Meseleu, Adrian, Ciutacu și cine? Ăsta și încă unul, știi? Și zic că ajung la eveniment, era Ciutacu, că avea cobra albă, Adrian și Vlad, cu ursul gri. Păi, dar restul cum erau vreo 3, știi? 3 sau 4 mai erau. Păi nu, că așa au pus pe aici, pe în curte. Că... Da, mă, nu. Bă, m-am enervat, zic, mă, frate, păi nu faci... De anul ăsta e condiție, pentru că de-aia s-a făcut grupul ăsta de diecast al lui Adrian și cine e pe grupul ăla trebuie să țină mașina la cort și la rotă. Nu ai frate, ok, nu vrei să stai cu prietenii tăi, pui mașina aici. Nu e absolut nicio problemă. Nu, dar e o chestie, adică dacă vrei să vii la eveniment și ești acceptat și nu ești, adică o să vedem. Eu consider că iarăși o să se supere lumea, o să iasă discuții. Da, mă, știu, dacă asta se supere, asta e, nu poate fi toată lumea. Nu știu, asta cu supăratul și cu astea, nu știu, dacă voiam mă duceam într-un club de ping-pong, de badminton, să mă supăr sau nu, da? Da, nu știu, eu din punctul meu de vedere asta e. Băi, vrei apartenență? Băi, frate, atunci participă activ, nu? La evenimente, că asta e. Dacă nu, du-te sănătos. Adică, ok, uite, eu nu mai am mașină. Bă, am încercat să mă implic cât am putut. Băi, uite, am cărat cortul, am făcut scandal, că de ce nu ia cortul, de ce nu face cortul? Nu? Adică, da. ok, hai să vedem. Sau uite, nu mai am mașină, dar uite, mi-am luat acum și mă apuc de nou proiectul Subaru. O să fie și ăla. Subaru. Proiectul Subaru Legacy, o să fie și ăla. Poate mai veni la Galați odată. Băi, de ce nu? Sau poate vine la București. Sau așa, da. Înțelegi? Deci mergem la Tonciulescu, nu? Bă, o să fie fan. Mergem, facem și acolo, cred că un grătar. Și la Tonciulescu. Și un basket. E mișto, mă zic, e mișto locația unde are el. Bă, da, acolo vrem să ne facem baza, gen Brutal Stacks, da, super tare. Poate îl închiriem și o cameră de aia acolo, gen să... Nu, eu nu știu unde are, adică el mi-a spus, tare, pe Planeta Ham. Da, e marfă locul, e marfă. Cel puțin pentru noi, nu putem pentru public, gen să facem întâlniri pentru public, dar pentru noi ca și club e marfă locul. E mișto, nu? Da, cu teren de basket, cu parcări, adică poate să intre mașina, poate să... Dar nici nu știu din pana mea asta, frate. Mai sus de... E pe Barbu Făcărescu, mai sus de benzinării, de ultimul mall. Mă înțeleg, nu știu, București prea bine, dar nu înțeleg ce e, că zic, bă, dar tu ai garaj acolo are și garaj loc acolo, de joacă sunt pentru mai copii. Multe, da, sunt multe. Și e o mare, se face burger fest-ul, se fac concerte, se fac... Da, păi știu că mi-a trimis filmuleții, zic, bă, dar tu unde pana mea atelierul de fac ăștia, ai loc de joacă pentru copii aici? Ce fel de atelier ai tu acolo? E tare locația. E mișto. E tare să facem și eveniment acolo, dar... Na, trebuie să ai cașcaval și trebuie să te implici. Adică căcat. Da, să faci ca și business. Băi, nu știu, eu ți-am spus, dacă aveți nevoie de ceva de orice, eu cât pot. Bă, deocamdată cred că avem pentru nevoie mine e complicat. De un pahar cu vin. Asta da. Și un grătar, așa că încheiem aici și frate. mergem să filmăm cu Tonciulescu la București. Gata, frate. Gata, frate.